Bine v-am regăsit, doamnelor și domnilor! Bine v-am regăsit, domnule George Becali! Vă mulțumim că ați acceptat din nou invitația noastră. Domnul să ne ajute! Ai zis dacă am acceptat să fac iar emisiunea asta, da? Fac de sărbători. Numai că vezi, eu dacă vorbesc, dacă mai fac discursul public și dacă mai fac o emisiune, eu nu fac decât ce? Decât dacă mărturisesc. Eu am acceptat să vorbesc ca să mărturisesc, că zice că cu inima se crede spre dreptate și cu gura se mărturisește spre mântuire, deci pentru mântuire. Eu nu aveam emoții înainte când vorbeam. Nu aveam emoții, nu, mai vorbeam orice, n-am văzut. Nebunie. E, acum deja am emoția. De ce? Pentru că trebuie să vorbesc despre Hristos. Și cum adică eu vorbesc eu despre Hristos? Cum vorbesc eu despre Maica Domnului și am emoții? E normal să am emoții, pentru că e dumnezeirea. Trebuie cu frică și cu tremur să ne apropiem și chiar să vorbim despre dumnezeire. Să vorbim cu dragoste, să mărturisim, dar cu cutremur, nu cumva să greșim ceva. Că sunt și unii care se laudă că nu știu ce în teologia lor și după aia mai fac și câte o erezie sau o blasfemie. Și de să am mare grijă. Și vin și mă rog și spun, Doamne, m-am rugat, Doamne, mă duc acum să mărturisesc. Dăm cuvânt cu putere multă să mărturisesc pe Hristos. Dacă vreți să vorbim despre sărbătorile astea, vorbim despre ce se vorbim. Trebuie să vorbim cum Hristos a venit, că se naște Hristos și cum despre Maica Domnului. Printr-o femeie, deci femeia e acea care l-a instigat pe bărbat să mănânce pe Adam. Deci, acum, printr-o femeie să rupă capul șarpelui, adică prin Maica Domnului să nască pe Dumnezeu Hristos și să ne întărească spre mai bine, că așa s-a întărește a doua oară, spre mai bine prin Hristosul tău. Maica Domnului se naște, că spunem repede așa, între cuvinte, că majoritatea oamenilor știe, care se uită la Trinitas știu lucrurile astea. Doar spunem niște lucruri pe care nu le știu eu, cred eu că nu le știu eu și pe le mai știu eu din Sfânta Tradiție. Și se naște Hristos prin cuvânt. Maica Domnului născută din Achim și Ana, doi bătrâni care nu făceau copii și s-au rugat atât de mult la Dumnezeu pentru că nu li se primea darul și a promis că o va da slujirii Domnului, la trei ani o duce la templu, adică la biserică. Știm că în tradiția de atunci evrească, odată intra în altul ierarh, în Sfânta Sfintelor și aia cu jertfă. E, Maica, femeile nici de cum. Maica Domnului a trei ani este dată templului, adică bisericii, intră în Sfânta Sfintelor și acolo Maica Domnului ce nu se știe și care și eu din Sfânta Tradiție, că mai studiez, că îmi place să citesc, se spune că Maica Domnului, nu se spune, e adevărat, ea nu avea nevoile noastre omenești. Maica Domnului era hrănită de îngeri. Asta nu prea am auzit. Cum am aflat și eu din Sfânta Tradiție. Și atunci se naște Hristos. Se spune că atunci când s-a născut, în plecarea spre Egipt, adică minunile pe care le-a făcut Hristos când era copil, că nu prea se știe, dar în Sfânta Tradiție sunt, că Hristos a făcut niște minuni, adică în momentul când era în drum spre Egipt, s-ar fi aplicat un pom ca să mănânce smochine, ar fi pus degetul în pământ ca să curgă apă, erau tâlhari pe vremea aia. Și în drum spre Egipt, doi tâlhari i-a văzut pe Maica Domnului cu pruncul și cu dreptul Iosif și să-i atace. Iar unul din ei, unul dintre tâlhari a zis, nu, pe ăștia nu, te-ți dau eu. Și a dat 20 de dinar, nu știu cum, și chimiro, adică portofelul, cum ar avea atunci. Și se spune că acel tâlhar care a plătit ca să nu fie tâlhărit Sfânta Familie, este tâlharul de mai târziu care va fi răstignit pe cruce și care i-a spus Hristos, adevărat spun ție, astăzi vei fi cu mine în rai. Deci acel tâlhar i s-a răsplătit. Să mai spunem că deva Hristos a făcut niște minuni și chiar când era copil, de 7-8 ani, că deja el era împărat de copil fiind. Copiii când se jucau cu el, tot în Sfânta Tradiție, îi puneau hainele lor jos și el se așeza jos și se închinau lui ca unui împărat. Și a făcut un copil cu care se jucau, i s-a rupt piciorul pe care el l-a mântuit pe loc, fiind copil. Deci a făcut Hristos minuni și când era copil.
Astea sunt lucruri care nu prea le-am auzit și acum de curând le-am învățat și eu și am zis să le împărtășesc și celor care ne ascultă. Vorbim de tradiție. Păi da, vedeți voi, de exemplu, având un post ăsta, târgul de nu știu ce, târgul de nu știu ce. Păi bă, târgul de nu știu ce. Mă, dacă și în post facem târguri de cărnați și de... Vai să vezi! Păi nu e tradiția asta. Tradiție este de la noi din bătrâni, tradiție este să ținem postul. Buna tradiție. Asta este buna tradiție, să ținem postul. Da, eu țineam postul în copilărie, dar știi care e treaba? Bar n-aveam. Eu țineam postul că trebuie să țin postul, că spunea, ținem postul. Cum spune lumea, bă, eu țin postul, mă. Bă! Păi tu ții postul. Dar după ce se întrerupe postul, trebuie să ții postul. Adică ce? Mănânci? Carne, brânză. Dar postul nu e de la carne și brânză, că zice Sfântul Apostol Pavel. Nu împotriva cărnii sau sângelui e războiul nostru. Că poți să postești și să nu postești și să poți să nu postești și să postești. Păi noi nu postul, noi de ce îl ținem? Pentru că postul, cum ar veni, este vrăjmașul trupului. Adică întărește trupul spre pofte și pe altele păcate. Și nu numai asta. Postul ținem de ce? Pentru ca să-i arătăm noi trupului cine-i stăpânul. Pentru că el, trupul, trebuie să fie o slugă surdo-mută. De ce? El este cel mai mare dușman al nostru, trupul nostru. De ce? El se îndreaptă spre pofte pe cele simțite din afară. El, omul, trebuie să-și aleagă. Sunt dulcețile, sunt două dulceți. Avem una a neputimirii prin suflet și prin minte și a doua dulceață a simțurilor și a trupului prin cele cinci simțuri. Pe care o alege omul, aia este. Și atunci noi trebuie să tindem spre cele dulcețile, cele gândite ale sufletului, prin minte și prin rațiune. Că astea sunt negândite și zice, n-ai spus nici la psaltire. Alăturat s-a omul animalilor fără de minte și s-a asemănat lor. Deci cele ce le facem noi prin trup și prin simțuri, prin dulcețile simțurilor, sunt fără de minte. Nu fără rațiune. Adică facem ce fac animalele, de fapt. Omul vrea să-l înlocuiască pe Dumnezeu. Și a inventat el omul în viclenia lui, deci până diavol, de fapt. Că numai diavolul bagă în cap omului. A inventat el și a făcut din știință și din sănătate, a făcut un idol. L-a făcut un idol și care să fie cum ar veni să creadă în idolul sănătate și știință și medicină. Și l-a înlocuit pe Dumnezeu. Și atunci ei, prin știință, ce fac? Pandemia, ați văzut cu pandemia. Închidem biserice, facem aia, facem aia, facem aia, bă! Păi cum să închidem bisericile? Băi, biserica, în primul rând, nu este de pe pământ. Ea este pe pământ, dar ea este din ceruri. Acolo heruvimii, serafimii, Hristos, toate puterile cerești. Păi și cum o să vină acolo microbul? Cum o să vină acolo virusul? Nu are cum, păi acolo dacă e Hristos, idolatrie, știință. Am văzut acum, de exemplu, clonare, adică copii, nu știu cum, uter artificial, făcut copii, nu știu cum, și fac copii. Și eu acum vă spun vouă, cum o să se întâmple. Voi o să apucați, poate și eu. Ei o să facă copii. Dar numai că ăia nu sunt copii, ăia nu sunt oameni. Ăia o să fie, cum ar veni, niște animale pe care le fac ei, că ei pot, ce pot face? El pot naște. De ce nasc? Pentru că bagă acolo sămânța, sămânța cu sămânța și crește fructul, nu? Adică copilul. Ei pot face ce se naște, că nasc din uter. Dar ei nu pot face minte. Mintea nu se naște, mintea nu e născută. Doar trupul și sufletul e născut. Mintea nu se naște, iar ei minte nu pot face. Pân uter artificial. Și atunci vor face niște oameni care îi vor crește, niște animale care vor fi educate după simțuri. Adică știi cum îl dai la câine și cum îl dresezi. Și îi vor dresa pe copiii. Ei vor crește și vor fi dresați. Vor fi niște animale cu față omenească care se vor întoarce împotriva noastră și a lor. Că zice,
În psaltire. Căzut au neamurile în groapa pe care au făcut-o, în lațul pe care l-au prins, l-au făcut să aprins piciorul lor. Asta este. Ei încearcă să-L încuiască pe Dumnezeu. Adică idolatria asta care se numește știința și sănătatea. Bă, dacă e să fii sănătos, dă Dumnezeu sănătos. Păi, da, de exemplu, pandemia. Dom'le, închidem biserică. Eu, dacă eram, de exemplu, eu spuneam, nu închid, bă, nicio biserică. Voi, jandarmi, dacă vreți. A, e lege și punem. Măști, bine. Că mă obligi, că e lege. Pun mască, bun. La un metru, bine, mă, stau la un metru și asta. Bă, dacă ați închid biserica, nu închid, bă, că nu e a mea. E lui Hristos, păi un chip a Hristos. Păi, bă, păi, bă, nebunilor, păi, dar spuneam, ieșeam, spuneam, băi, sunteți nebuni. Păi, bă, în secolul 6, în Tesalonic, în Grecia, pandemie, mureau oamenii. Dar nu că asta vrăjeală, că iei un D3 și vitamina C și în zinc și mai iei puțină ivermectină, te-a trecut după 3 zile. Nu! Asta e un fleac! Vomitau oamenii, sânge mureau în 24 de ore. Sfântul Dimitrie se ducea oamenii în biserică, intrau în biserică și ieșeau sănătoși. Și noi îi spunem, nu, închidem biserica. Că se îmbolnăvesc, cum se îmbolnăvească o biserică? Păi dacă acolo, când, acolo sunt îngeri și acolo... Păi, bă, ducea, pentru ce mergem la moaște, pupăm moaștele? Ca să ne facem sănătoși, nu? Cere sănătate? Păi pentru ce ștergem, bă? Că voi ori ne facem sănătoși, ori luăm microbul de acolo. Sau nebunia aia cu lingurița, cu Sfântul Împărtășarea, chiar era că nebunie și bravo lor, când a acceptat. Păi cum adică mă să dau eu cu chimicale pe biserică? Păi bă, hai ce-i Hristos, mă, nu poți să intri. N-ai cu microb acolo. Așa este. Păi închide biserici. Asta fac ei datorită științei. Asta îi place dracilor. De ce? Pentru că dracul cea mai mare, cea mai mare cadou care l-a dat Dumnezeu oamenilor este sfânta și dumnezeiasca liturghie. Acolo eu dacă nu merg o zi, uite azi n-am fost, că dacă am meciul seara, vezi cum mă face vrăjmașul ca să mănânc câte o bătaie, ca a doua zi să fiu supărat, mă duc la biserică. Dar el face mie. Și azi nu m-am dus. Dar acum mâine abia aștept să vină. Deci e o zi, dacă nu mă duc la liturghie, mai mă simt bucuros. Bucurie și veselie inimii mele pe-n sfânta liturghie. De-aia spun la oameni. Biserică, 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 biserică. Pentru că putem să intrăm și în teologie. Să spunem întâi și lucrurile astea simple care oamenii să le înțeleagă, adică băi oameni buni, biserică, zice Hristos, veniți la mine cei osteniți și împovărați și vă voi odihni pe voi. Minte Hristos? Păi unde e Hristos? Unde te odihnești? Biserică! Zice veni că jugul meu e bun și povara mea este ușoară, că sunt smerit cu inima. Blând și smerit cu inima, că jugul meu e bun, povară. Păi dacă povara lui e ușoară și jugul lui e ușor, păi hai mă la biserică unde e Hristos, dacă vrem să ne odihnim. Păi și cum? La biserică. Încet, încet, încet te va învăța Hristos cum să faci următorul pas și următorul pas și următorul pas și următorul pas. Noi nu avem decât... Îmi spunea cineva, eu am spus cuiva, zic, băi, eu nu am nici voința. Toate Hristos face cu mine. Toate, numai daruri, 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 daruri. Eu am... Și mi-a zis, nu, domne, că noi avem voința. Băi, eu nu știu, e adevărat, poate așa e, cum zici tu. Dar eu nu am nici voință. Mie și voința mi-o dă. Atât de mult mă iubește, îmi dă și voința măcar. Și după aia am citit, eu am gură de aur. Ce am spus eu? Că eu așa fac. Ce spun eu? După aia citesc în cărți că așa e. M-a luminat. Hristos înseamnă, dar am spus eu ceva înainte să citesc, dar nu-s sfinți, nu? Și am citit. De fapt, noi nu avem nici voința. Noi doar avem buna dispoziție de a-L primi. Ce înseamnă buna dispoziție? Înseamnă că noi, El în continuu vine spre noi. Băi, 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 nebunule, băi, băi. Și noi doar să avem buna dispoziție. Deci voința nu e nu avem noi. El vine spre noi, doar noi să dispoziție să-L primim. Să deschidem inima. Acum, nu o să vorbesc despre sfințenie, că normal posibilitatea o avem să ne facem toți sfinți.
Dacă să vorbești despre sfințenie, trebuie să vorbești la călugări, la preoți, la cutare, la cutare. Vorbesc la oamenii simpli. Biserică. Biserică. Du-te, mă, la biserică. Dacă ești împovărat, du-te la biserică. Dacă ești ostenit, du-te la biserică. Și te va odihni Hristos, mă. Cât timp petreceți dumneavoastră în biserică? Eu? Da. Uite, o să-și citesc prima dată de aici, ca după aia să nu se considere laudă, da? Uite, ca să citesc despre de aici, întâi, smerea îngânfarea lauda, vezi? Ia uite, că le-am și subliniat, vezi? Ia uite aici. De aceea și Sfântul Apostol spune, iar cel ce se laudă în Domnul să se laude, că cel care nu se laudă pentru crucea pe care o poartă este cel mai nebun și cel mai plin de fără de lege decât toți. Și acela care nu se laudă cu credința lui este mai netrebnic decât toți, zice Hristos. Toate au fost făcute fără excepție de către Hristos și cel ce a învățat să se laude pentru Hristos niciodată nu se trufește. De ce am spus asta? Am spus asta ca să nu se creadă ca laudă, că eu mă laud în Hristos. Și eu dacă mă laud în Hristos, mă laud. De ce? Pentru că Hristos este în mine și El mă învață toate. Și îți spun câte ore petrec. Eu în fiecare zi mă scol la ora 6. Păi nu pot? Păi stai puțin. Hai să spun o chestie. Nu pot să fiu un fariseu. Că dacă învăț, adică ce învăț pe om? Bă, la biserică, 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 biserică. Eu învăț la biserică oamenii duminica doar. 2 ore. Că dacă nu te duci 2 ore, fur de la Dumnezeu. Deci, bă, ăla care ți-a dat Dumnezeu 168 de ore și 2 ore le-a ținut Dumnezeu pentru el duminica și alea 2 ore nu te-ai luat biserică, le-ai furat de mai școț. Le-am spus, le repet iar, ca să înveți oamenii. Deci 2 ore când te sunt, întreabă pe preot. Când începe Sfânta Liturghie? Și o să spună 9:30 la biserica aia. E atunci când zice binecuvântată este împărăcea, acolo să fii, să nu te miști, nici musca să nu se audă. Că dacă te duci și vorbești, s-a furat. Femeile vorbesc în biserică, s-a furat. Se duc fără batic, s-a furat. Parfumate, s-a furat. N-ai ce să te duci în biserică cu parfum, îți mintești bărbatul. N-ai să te duci să te ameșteți cu bărbatul în biserică. Stai în partea stângă. Trebuie cateheză făcută. Stai în partea stângă a ta. Nu tulbura bărbatul. Că bărbatul poate să turbere de la femeie. De toate formele femeii, de frumusețea femeii, de părul femeii, de toate clasele ale femeii. Se tulbură bărbatul. Că ele nu se tulbură toți. Numai aia care sunt vrednici. De ce? Și lucrează pe Hristos. Pentru că Hristos, după vrăjmașul, nu se duce la ăla care nu e. Se duce la ăla care lucrează virtutea. Și îi scoate ce? Îi scoate lucrurile firești. Adică să fie atras de femeie. Că asta e firesc. Adică așa e bărbatul făcut. Și atunci tu, ca să nu dea posibilitatea, pune tată batic în cap. Nu te aduci cu batic? Nu-ți mintești bărbați. Ți s-a luat. Odată era una judecătoare, venea, nu știam că e judecătoare, avea 2 copii. Și am zis, mă, tot o vedeam, venea în fiecare zi femeie foarte credincioasă. Mi-a spus aia că, după aia, zice, Dumnezeu, dar știi că aia e judecătoare, ce ai spus tu? I-a zis, băi, femeie, dar tu te văd toată ziua aici, femeie foarte credincioasă, vii tot timpul la biserică. Toate le-ai pierdut. Păi de ce? Nu pui batic. Păi zice, domne, cum ai spus așa ceva, aia e judecătoare? Păi și mă interesează pe mine că e judecătoare, mă. Și a pus pe mă batic. Nu mai știu, că acum am o altă biserică. Parfum. Păi tu dacă duci parfum, era bărbatul parfum, tu acolo duci bărbatul parfum? Păi bă, păi tu că ai mis tu bărbatul parfumul tău, gata, tu s-a luat, ce l-ai zminte, pe bărbat. Nu? E, și de aia zic, duminica 2 ore. Și când zice, cu pace să ieșiți, pleacă, mă, na. Hai, te las să pleci. E bine să stai să te miluiești. Da. Binecuvântată împărăția și cu pace să ieșiți, musca drept, n-ai voie să te miști. Băi, păi acolo sunt îngerii, bă. Sunt arhanghelii, Hristos, cum te miști tu, bă? Sau că văd că unii, de exemplu, mai mă duc până altar, că preoți care mai vorbesc în altar și le spun lor acum, să mă ierte că le spun, dar trebuie să le spun. Păi, bă, în altar acolo e judecătorul Hristos, n-ai voie măcar nici pât să faci. Cum să vorbești tu în altar? Ești nebun, mă, nebunule! Păi Hristos acolo, mă, eu când intru în altar și când, bă, da, alea pot te pe Hristos, bufnește lacrimile, bă!
Cum eu stau la 3 metri de Hristos și tu vorbești în altar, mă? Nebunule, mă! Că așa fac. Eu la ora 6 stă în biserică, mă scol. La ora 7, 7 jumate stă în biserică. În fiecare zi. Când mă duc câteodată plec și numai la distanță. Și se pune și aia ca o steneală. Deci eu cum ar veni și zic dacă plec la 5 și vin ajung acasă la ora 2, zic bă, 7:02, 9 ore de liturghie am făcut. De ce? Pentru că Dumnezeu pune o steneală toată ca să te duci la alea 2 ore de liturghie. Că așa face Dumnezeu. El tot ce ostenești pentru El îți pune tot și mai pune și în plus pe urmă de la El. Așa face Dumnezeu. Nu rămâne dator. Păi El nu rămâne dator. El nu rămâne cealaltă, cum ți-am zis, cu milostenia. Milostenia i-ai dat, i-ai dat lui împrumut. Nu? Asta face Dumnezeu. Vrei să vii de biserică? Hai de biserică atunci. Uite că vorbim de biserică. Uite, le luăm pe rând. Ce am însemnat și eu așa mai important? Că le-am făcut cu asta. Deci, uite, nu te uita, te rog, la faptul că biserica este de pe pământ, ci la faptul că viața este cerească. Biserica este mai prețioasă decât cerul. De ce există cerul? El există pentru biserică și nu biserica pentru cer. Deci cerul s-a făcut pentru biserică, nu biserica pentru cer. Și cerul s-a făcut pentru om, nu omul pentru cer. Deci toate s-a făcut pentru biserică și biserica pentru om. Deci noi suntem centrul universului, noi nu suntem, că spun unii filozofi, zice, domne, omul este lume mică într-o lume mare. Dar nu e așa. Omul este lume mare într-o lume mică. Adică cu alte cuvinte, un singur om, un singur suflet, este că totul universul. Că el este, poate în Dumnezeu, este un mic Dumnezeu. Zice, Dumnezei sunteți toți și fii acelui preanalt. Iar ca voi, ca niște oameni cădești, ca niște căpetenii, ca niște oameni cădești, muriți, ca niște căpetenii cădeți. Adică noi putem ne înduce. Dumnezeu în adunarea sfinților, Dumnezeu între Dumnezei. Care sunt Dumnezeii lăscă? Doar nu sunt Dumnezeii ăia care zic ei, Apollo și putare. Sunt sfinții care sunt Dumnezei și care sunt Dumnezeu și care stau cu Dumnezeu. Avem posibilitatea asta, de la Dumnezeu. Sau avem posibilitatea, ne ducem în iad cu draci. Eu aleg lângă Hristos. Eu acolo eu vreau. Și ce fac? Mare lucru. Bine, nu sunt la astea care sunt trecătoare, care sunt la... Mai trăiesc încă 100 de ani. Și dacă trăiesc și dau miliardele pământului și aia, 200 de ani mai trăiesc. Și miliardele pământului, poftele toate. Și ce? Păi urma aia încoace. Că pe care l-ai ales stăpân? Pe traci? Du-te cu el. Pe cine ai ales? Pe Hristos? Du-te cu Hristos. Și acolo îți dă Hristos frumusețile. La ce ochiul n-a văzut, la ce urechea n-a auzit și la inima ochiului n-a ajuns. Aia ne dă Hristos. Hai să mergem puțin mai departe, să vedeți pe biserică, că vezi cum este biserica. Dar să citesc din Ioan Gură, eu le știu. Dar le citesc, dar aici zice că mint eu. Că după aceea, becalice de la el, minciună. Și eu nu vreau. Eu zice ce Ioan Gură de Aur. Învață pe cel din afară că ai cântat împreună cu serafimii, ca aparții viețuirii cerești, că te-ai înscris în ceata îngerilor, că ai vorbit împreună cu Domnul, că te-ai aflat împreună cu Hristos. Bă, păi nu ai cu Hristos, mă! Tu te duci la biserică, stai cu Hristos, mă! Tu-ți dai seama cum stai tu cu Hristos. Asta faci. Păi zici aici, Ioan Gură, minte? Păi dacă nu minte, păi dacă el nu mă minte, să nu fac așa. Stau cu Hristos? Ce stau cu Hristos? Nu? Ia uite cum zice despre împărtășanie. Să nu crezi că sunteți împărtășiți cu trupul dumnezeesc de către om. Și eu acolo am închipui în biserică când văd că se împărtășește lumea și cum văd cum Hristos dă. Că lumea când vine împărtășanie, uite cum stai că zic, uite. De serafimi însăși cu clește de foc. Bă, păi deci cu clește de foc ne împărtășesc serafimi însăși pe noi. Serafimii le dă cu clește de foc împărtășanie. Vine împărtășania. Eu le spun astea ca mărturisire, ca să înțeleagă, că cred că înțeleg oamenii, mai ales femeile. Vine împărtășania. Hai, ne apucăm să facem pomeni. Du-te, bă, cu pomana ta și cu grâul tău și cu colacul tău și cu... Băi, ai făcut gălăgie în timpul împărtășaniei. Trupul lui Hristos prin... Băi, concentrează să vezi cum Hristos dă sângele, băi, și dă, bă,
carnea lui, mă, mănânci carnea lui, sângele lui, bă. Și tu stai și vrei să dai tu niște colăcei și niște, nu știu ce, o banană și nu știu ce tichirică de aia acolo într-o cutiuță de plastic. Vai de capul tău, mă, închipuieți, uite-te să vezi cum Hristos dă sângele lui, mă. Și atunci vei simți în inima ta lacrimi și va plânge inima ta în inima ta, mă, să vezi cum Hristos dă, mă, la copii, mă, sângele lui. Și cum dă la toată lumea în momentul ăla, în câte locuri dă sânge și trupului și trupului și sângele, bă, ca nu se termină niciodată, mă. Și uite-te în coasta lui Hristos, dacă ai, să vezi cum curge sânge de acolo, că uite sângele tău să-ți închipui, că acolo sânge, tu mănânci sângele ăla. Așa fac eu. Mă uit la cruce și văd, mă uit la sânge ăla și bubuie inima mea și de bucurie și de frică și tremur de frică și de lacrimi. Mă laud în Hristos acum, vezi? Am voie. Dacă nu citeam asta, nu spuneam asta. Dar dacă zice Sfântul Apostol Pavel se laud cu Hristos, păi mă laud cu Hristos. Pentru că eu când mă împărtășesc, păi atunci eu tremur, mă bucur și bubuie lacrimile și bubuie inima mea și picură sânge în inima mea și zic, cum eu nemernic om mănânc pe Hristos acum? Și femeia aia s-a vindecat doar că s-a atins de poalele ei cu scurgerea. Și toți demonizați și toți bolnavi doar se atingeau de el și se vindecau. Dar eu tot trupul lui și sângele lui tot. Tu îți dai seama? Ce taină! Și te face el, Hristos, se unește cu noi. Și se unește, că vezi că el nu se amestecă. Ai făcut păcatul, s-a retras. El nu se amestecă cu trupul nostru mis de la murdar. El se unește cu noi. Și după aia, mai departe, uite ce zice, de preoți. Ca să vorbim că au fost multe treburi cu preoți, acum tot felul de mizerii care s-au întâmplat. Este adevărat, dar să spun ceva. E bine că s-a întâmplat. E bine că s-a întâmplat, a recunoscut că a făcut, a recunoscut. Noi nu trebuie să-l judecăm, că l-am arătat e bine ca să vadă și alții, ca să le fie teamă să facă. Ei vor face în continuare, că-i patimă. Că nu pot, dar patimă e greu, patima n-ai cum. Decât cu mare nevoință, cu mare pocăință, să te duci să plângi și faci mari nevoințe pentru păcatele astea. Că atunci dacă tu preotești și dacă tu, de exemplu, tu faci alea desfrânări și curvii care le faci, mai ales cu aia care vine la tine în fața ta să se spovedea, să spună aia așa, și după aia te duci la Hristos, iubei din potir. Vai de capul tău, arzi! Vai de capul tău, arzi și nu-ți dai seama. De fapt, atunci arzi, dar nu-ți dai seama. Dar știi care-i treaba? Ei tot le vor face, dar vor mai le mai fi teamă, mai puțin vor face. Pentru că e și el bărbat, e și el om. Și eu nu mă supăr pe el. Că ai văzut, domnule, cu tare, nu îl judec. De ce? Eu nu știu războiul lui. Eu știu pe al meu. Și eu cum știu eu că am căzut eu, atunci eu am invidie, răutatea mea și mânia mea împotriva dracilor care pun să facă aia. Că numai dracii pun să facă aia. Și omul nu-i vinovat, numai draci. Și atunci au ce spune aici. Nu disprețui preoția vânzându-l pe preot nevrednic. E problema păcatului. El să-l spovedească, el să facă nevoința, că trebuie să facă nevoință mare ce a făcut. Adică se iartă că noi nu putem oamenii să facem păcate atât de multe încât să nu ierte Dumnezeu. Miliarde de păcate. Noi nu putem. Infinit el iartă. Câte ceruri de pământ, el iartă. Că zicem psalmul 102. Depărtata de la noi fără de lege, cât de cerul de apă și câte apusul de a sări depărtat noi fără de legile noastre. Deci noi nu putem să facem păcate cât iartă el. Bine, nu mă refer numai criminalii, care sunt unii criminali care au făcut atât de multe crime, care sunt criminali de război, cum este acum, acum nu vreau să dau nume, că mi-e frică și mie să mă bag în lucrurile astea, înțelegi? Dar este o foaie, o carte, în cartea vieții, care începe cu Irod, care a omorât 14.000 de prunci și care acolo sunt toți criminalii pământului, că aia, la aia nu mai există scoatere. Adică cu pământ de către nu știu ce, aia gata, aia nu mai există. Poți să faci rugăciune pentru ei, gata, aia nu mai ies de acolo. Aia sunt criminalii pământului. La fel și tu să nu dai faimă preoția, ci pe preotul care se folosește în chip rău de lucruri cel bun. Vezi cum zici? Eu îl dai faimă pe el, dar nu îl dai faimă nici pe el eu. Că eu nu îl judec. Că eu nu știu războiul lui. Și dacă nu știu războiul lui, preoția este mai înaltă decât împărăția.
De ce? E pentru că împărăția împărățește lucrurile materiale. Preoția împărățește sufletul, lucrurile sufletești. Mie nu mi-e frică de moarte. Că nu mă interesează pe mine. Viața așa și viața asta ce? Asta e... Mă uit la Hristos. Că eu dacă toată ziua la biserică Hristos împărtășanie, mă împărtășesc de 4-5 ori pe săptămână în post. Eu numai cu Hristos să timpul. Dacă greșesc ceva și un gând, dacă vine urât, pac, imediat mă duc la preot. Băi, din fata e dezlegare, pac, imediat la împărtășanie. Mă duc Hristos în continuu. Aveți vreun regret? Regret la ce? N-ați reușit să faceți ceva, că ați fi vrut să ajungeți undeva și n-ați ajuns. Regretul meu, eu iubesc pe Hristos. Și singurul regret al meu, dar vezi, nici asta nu trebuie să fie regret, pentru că El face și El știe când face. Dar eu așa, pentru că sunt om, regret că nu L-am cunoscut pe Hristos în tinerețe. Că dacă îl cunoșteam mai din tinerețe, să fi dat puterea. Adică de ce? Eu acum, eu dau puterea mea care nu mai este. Bătrânețe, adică dau lui Hristos. Să fi dat tinerețea, să vă dau puterea lui Hristos. Vezi? Eu dau neputința. De unde mai am putere eu? Tinerețe, ai putere, să fi dat lui Hristos toată puterea mea. Adică ce? Rugăciune, nevoință, metanii la Hristos. Aia trebuia. Dar tinerețea mea, am dat-o vrăjmașului. Că uite, fii atent aici. Tu știi ce este Hristos? Fii atent ce este. E prieten, e frate, e Dumnezeu Domn, e Domnul Domnilor, Domn Savaot, adică Domnul Domnilor și cel mai mare între toți domnii. Împăratul împăraților și judecătorul este El. Deci El, fii atent, prietenul, fratele și tatăl. Prieten, frate, tată, judecător, Dumnezeu, împărat. Mă, dar tu îți dai seama? Adică eu cât de dobitoc eu să fiu. Și El cât de băiat, cât de bun este El, om. El este prieten, frate, judecător. Alalte, împăratul împăraților. Păi dacă mă, El este și judecătorul și El este și frate, prietenul meu, păi dai seama câtă blândețe mă judecă El pe mine, mă, că El e judecător. Dar dacă eu sunt frate și prieten cu El, al nostru, la toți, nu numai al meu. Și El ne judecă, mă, cu blândețe, mă. Și noi tot, după ce că El e și prieten și frate și judecător și domn și împăratul împăraților și Savaot, și noi spunem, bă, tu care ești atâta de bun și prieten și frate și domn și împărat și ne dai toate bunătățile pământului, bă, noi fugim la dușmanul tău cu care te războiești tu din veci. Adică la vrăjmaș, la demon. Vezi cât e omul de nemernic? Vezi? Și dăm lui. Dăm la vrăjmaș. Așa e omul de nemernic. Și El tot ne iartă. Și tot face, tot ne iartă în continuu. Și noi tot acolo cu ăsta, cu vrăjmașul. În loc să facem dulcețile sufletului, luăm dulcețile trupului. Păi tu nu vezi? Bă, s-a ajuns omul că zic, nici măcar dracii, satan, îl mare, nici măcar el nu i-a trecut în cap mizerile omului. Că el e adevărat, că el pune toate prostiile și toate patimile și toate poftele trupului și a toate. Bă, dar niciodată el, satan, el a pus, a zis, da, mă, da, între bărbați, voi între bărbați, homosexual și toate astea, LGBT-ul. El le face. Dar numai că el nici nu i-a trecut în cap vreodată lui la satan, ci a trecut omului. El e mai periculos, mai nemenic că satan este omul. S-a gândit, auzi, să se căsătorească bărbat cu bărbat. Aia nu i-a trecut lui în cap. Bă, tu ascultă ce spune el, satan, el se îndulcește până păcatele noastre. Și el se îndulcea, de exemplu, când se împreunează bărbații între ei. Dar el nu i-a trecut în cap să-i mai pun să se căsătorească. Ei a făcut mai rău decât satan. Băi, ne și căsătorim noi între noi. Și nu numai că ne căsătorim. Mai vezi și unul care se dă cel mai mare puternică bărbat al globului. Zice, domne, zice, cea mai mare
biruința omului se face în America. Care s-a făcut, măi, tu ia, măi, Biden, care este, bă, cea mai mare biruință e că bărbații se căsătoresc acum. Băi, băiete, bă, tu-ți dai seama ce nebunie. Nici măcar el, Satan, și lui e frică, se zice că lui e frică de păcatul ăsta. Căci că pentru multe, mai când îl va lega Hristos și se va duce în iad în cel de veci, pentru totdeauna la a doua venire, pentru asta e frică cel mai mult. Pentru că pentru asta, asta e cea mai mare batjocură a omului. A făcut el toate, că femeie, cu bărăcare, toate sunt cu tare, mai sunt firești, că se atrag, că nu știu ce. Și furtul, și coția, și răutat, și cu tare. Băi, asta e frică că știe, bă, asta e cea mai mare batjocură a omului. Bărbat cu bărbat. Și atunci pentru asta e frică cel mai mult că știe că, că se zice că și el de frica asta, ci că stă și cu spatele. Nu se uită la ei, la bărbați. Nici el nu se uită la bărbați. Așa, așa zic Sfinții Părinți, nu știu, că ei știu. Și Satan se cutremură de păcatul ăsta. Și noi omul facem. Ai înțeles? Dar o să vezi tu ce se va întâmpla. Cu asta ce fac ei acum, clone, dacă fac, dacă era, s-o poate să fie la vrăjat, la minciună. Nu? Că n-ai văzut că zic că nu știu ce, extraterești, du-te, bă, cu extraterești, te minciuni, e scocherii. Sau că te duc ei pe lună, du-te, bă, deci te duci pe soare. Cum să te duci pe soare tu acolo, mă, te topești. Înțelegi? Mai bagă și de-astea invenții, minciunile lor, ca să se laude. Deși știința a avansat mult, vrea să lucrească pe Dumnezeu. Apropo de știință și de tot ceea ce trăim în ultima perioadă, suntem amenințați de războaie, traversăm o criză sanitară, am traversat-o, una economică. Pare că am trăit zilele de pe urmă. Au fost tot timpul astfel de dezastre în istorie și vor urma. Hai să spun un lucru. Cum v-am spus atunci cu pandemia, v-am spus, nu? Nu, simplu. Nu, e acum vă spun cu război. Eu nu știu eu. Eu tot ce vorbesc, vorbesc în cărți. Ce zice în cărți? Că ai văzut că le însemnez, iau cum le însemnez, iau. Te vezi cum le însemnez, iau cum le însemnez, iau. Vezi cum le însemnez, iau cum le însemnez, iau. Iau cum le însemnez, vezi? Eu tot numai din cărți eu vorbesc. Și asta e simplu că trebuie să o știe toată lumea. Bă, a zis Hristos clar. Când veți vedea mlădița, când verzește, atunci e aproape. Adică semnele. E adevărat, dar aproape noi nu știm ce timp. Eu spun că e 50 de ani, eu spun 40-50, eu spun. De la mine așa, nebunia mea, mă fac eu proroc. Că adică a nebunit lumea prea mult, știi? Dar Hristos a spus. Când veți auzi de războaie, să nu vă temeți, căci vor fi. Dar nu va veni sfârșitul din ele. Mie nu mi-e frică de război, că știu că nu vine sfârșitul. Eu nu mi-e frică de bombă nucleară, că nu o să dea. De ce? Ce înseamnă bombă nucleară? Înseamnă sfârșitul. De sfârșitul nu va veni, pentru și prin pera contrario, dacă nu va veni sfârșitul din războaie, nu va fi nici bombă nucleară, că prin bombă nucleară vine sfârșitul. Nu? Deci mie nu mi-e frică de bombă aia. Da? Sfârșitul va veni din păcatele mizerabile pe care Dumnezeu nu le-a mai putea suferi. Din Sodoma, Gomora și neascultare. De neascultare. Acolo vor veni. Acum, dacă este, am zis puțin despre biserică, am vorbit puțin aici, să vedem ce am pus așa. Uite, ce zici? Uite unde a zis chestia, uite. Înțelepții care se găsesc în afara bisericii i-au preschimbat pe oameni în fiare. Adică ei, filozofii care ne învață, ei, filozofii pe noi și oamenii de știință care sunt în afara bisericii, i-a făcut pe oameni fiare, deci că ne luăm după ei. Bă, ce deștept ăla, bă! Ia uite ce zice despre răutate. Care este la oameni acum? Uite ce zice despre răutate. Uite, că eu pun semne, uite ce ziceai. Că știam, mă zic, ca să pun, să citești din carte, nu mai de la mine. A, bă, vorbește becare. Nu, mă, eu ce, uite, eu am gură de aur. Și ce zice? Smerenia, mândria, îngâfarea, slava de șartă, da? Și uite ce. Care este izbăvit toate? Cel mândru este stăpânit de toate și se aseamănă unui vierme care se târăște prin bălegar, pentru că și invidia, și gelozia, și mânia îi chinuiesc în continuu sufletul. Deci cine este mai înalt? Cel care stăpânește peste patim sau cel care este robul?
Deci acum, că auzit că spunea, păi ce mă ăla? Păi ce mă ăla? Că de-aia iubesc eu călugării sau nu știu ce. Sau... Păi da, ce ăla? E prost, domne, păcutare. Păi întreb eu. Bă, cine e mai tare? Ăla care-i rob sau ăla care-i stăpân? Stăpânul, nu? Nu-i mai puternic stăpânul? Păi bă, tu când faci patimile toate care le faci tu, tu ești stăpânit, că tu nu poți să nu faci. Eu dacă pot să nu fac, eu sunt stăpân, pentru că eu îl stăpânesc pe trup. Dacă eu îl stăpânesc, mă stăpânesc pe mine, eu sunt stăpân. Dacă sunt stăpânit, că patimile te stăpânesc, pândraci. Și dracu este stăpânul tău, că el spune, fă aia, fă aia, fă aia, fă aia, fă aia, și tu ești robul. De ce? Că tu faci aia ce spune el, adică ale trupului, pe-n patim. Când ăsta care este stăpânul, este care stăpânește patimile și care are dulceața sufletului prin nepătimire și prin minte. Ăla este. Ai înțeles? Cazi. Nu zic că nu. Și cazi de sute de ori te ridici. Că asta le spun la oameni. Să nu există, nu există deznădejde, că spune, aia bă, mi-asum eu unul. Bă, Gigi, ăla păcatele ce le am eu. Nu mai se iartă, am prea mult. Asta bagă draci în cap, băi, vezi că tu păcatele tale, câte ai tu? Băi, păi el, i-am spus, băi, păi infinit și ce înseamnă? Atâta iartă Dumnezeu, infinit. Deci noi cădem, fii atent cum face Dumnezeu. Cazi, te ridici. Cazi, te ridici. Cazi, te ridici. Cazi, te ridici. Ce înseamnă ridicatul? Imediat la preot. Pocăință, am căzut părinte. Părinte, am căzut. N-am vrut, am căzut. Păi iar ai căzut, păi iar am căzut. Cât? 200 de ori. Fii atent cum face Dumnezeu. Cât de mare și de bun este El, Hristos, care e fratele nostru. Bă, nici măcar nu-ți ia căderea. Nu, nu, numai că nu-ți ia căderea. Îți dă și cu nună pentru ridicare. Ai căzut de 100 de ori, nu că ți le iartă. Îți dă și 100 de cunun pentru ridicare. Tu îți dai seama cât de bun să fii. Adică eu dacă eu cad de 100 de ori, dacă m-am ridicat, el îmi dă cunună 100 de cunun pentru ridicări. Nici nu mai le ia în seamă căderile. Pentru că el ce știe? N-ai căzut. Rășmașul, te-a împins? Ai căzut, eu l-am lăsat ca să te înveți minte tu. Că el putea să te apere, ce e pentru Hristos. I-a aruncat în porci. Nu ai văzut că i-a aruncat în porci? Că putea să zică aia, în porci i-a aruncat. Până și în porci? Lasă-ne să intrăm în porci! Până și în porci au cerut voie să intre dragi. Deci ei n-au nicio putere, nici nimica. Și în porci, ca să intre, n-aveau putere. I-a cerut, lasă-ne să intrăm în porci, măcar, dacă ne chinuiești. Deci, vezi, și El, Hristos, știe că putea să ne apere. Ce, îngerul păzitor, pac, dracu, la revedere cu ei. Dar i-a zis, lasă că te las, ca tu să te oțelești, să devii puternic, ostaș al Lui. Adică, băi, răni, schije, tăieturi, mână ruptă, picior, cap spart, m-am vindecat, m-am legat la cap, m-am ridicat, am primit cunună. Iară cunună, iar am căzut, iar m-am umurit, iar m-am rupt piciorul, iar mi-a rupt mâna, iar m-am ridicat, iar am primit cunună. Cunun, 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 cunun. Așa face Dumnezeu. Că e Domnul Savaot, Domnul Savaot, împăratul puterilor și a rângilor și a toate. Și noi acolo ne întâlnim cu El. În biserică, cu Hristos, cu toți îngerii. Și zice că Sfânta Împărtășanie, vezi? Sfânta Împărtășanie, ca să vorbim de Sfânta Împărtășanie, să vorbim de toate câte puțin, ca să înveți oamenii ce înseamnă, știi? Ca să știe oamenii ce înseamnă. Mai le-am însemnat așa, știi? Ia uite, zice, cel ce face astea, adică cel ce împlinește cuvântul Domnului, nu? Și vom veni la El și vom face locași și vom fi noi, vom fi noi fii și fiice, vom fi noi Tată și vă fi nouă fi și fiice, zice, dar cel ce face acestea, adică săraci, spitale, biserici, adică toate ce loc fapta bună, adică că nu le dau să le zic pe toate, că zice, o am gură de aur. Uite, zice, dreptatea înaintea Lui va merge, iar în urma Lui slava Lui Dumnezeu.
Păi bă, dacă eu fac astea, dreptatea înaintea mea merge și în urma mea slava lui Dumnezeu. Cine mă mai poate învinge pe mine? Nimeni niciodată. Mai mi-e frică de nimeni, că dacă merge dreptatea mea înainte, Dumnezeu mi-o face, ai văzut că mi-au făcut sechestrare și eu cu tare după aia m-am rugat la Sfântul Mina și la Dumnezeu Hristoase, nu mai pot, uite, procurorul ăsta care-i cu drace, l-a pus drace să facă o mizerie. Și m-am rugat, nu mai pot, uite, vin la biserică, bă, pot să mă rog din cauza la dracul ăsta. Care e drac? Că era drac el. Că dracul l-a pus să facă niște mizerii minciune acolo. Și mi-a dat Sfântul Mina o judecătoare, o ținit toată viața ei. Daniela Toader, am pus-o la pomelnic. A venit, i-a dat în cap, i-a dat un mesaj, băi, ți-a rupt capul judecătoarea. Mi-a dat amendă. Că nu, că nu a, mi-a ridicat sechestul. A judecat și pe fond. Și a zis, constată putere de lucru, judecat suma. Punct, la revedere, închis. Procuror, închis. Gura dracilor, direct în iad l-a închis. Pe procuror. Constată putere, toată viața o țin minte până la moarte. Daniela Toader. Și cum a făcut Dumnezeu cu ea? După o lună de zile era la tribunal. După o lună de zile a avansat Dumnezeu și pe ea pentru dreptate. Că eu i-am spus eu ei acolo. De veți face dreptate, există un judecător mare în cer, judecătorul judecătorilor. De veți face dreptate, multe păcate va ierta. Și va răsplăti Dumnezeu. I-am spus ei, a rămas încremenită ea când i-am spus așa. Și a făcut Dumnezeu dreptate. Și cine știe ce bine, care nu știu eu, că nu o cunosc. Ce bine îi mai face Dumnezeu pentru dreptatea care a făcut-o. Că mă rog tot timpul pentru ea. Vezi cum face Dumnezeu? Vine el, bagă el mâna și dă capul la drac, a rupt capul la drac de procuror. Nu? Păi că dracii te pune. Când un om face nedreptate unui om drept și încearcă, numai dracii îl pun. Pentru că el ce l-a pus? Că nu-i băia rău, nici procurorul. El săracul i-a zis, băi, din mândrie, din trufie face astea. Dar trufia ta va cădea. El săracul a vrut să dea mare, el ce-l face lui Becali. Ca tu mă arăt de lumea de el, ca prostia care a făcut-o și aceea, înțelegi? După aia să vedem noi ce spune aici despre aici spovedania apostol, da? Și Sfânta Împărtășanie. Deci în Sfânta Împărtășanie, care zice aici în felul următor, că zice că, ca să nu mai citesc, spun eu, să aibă încredere, că nu mint. Atunci când te împărtășești, dar te împărtășești curat, cu inima curată, vin în jurul tău toți îngerii și vine și se așează și Domnul Îngerul, adică Hristos. Bă, tu îți dai seama, Hristos, eu când aud Hristos în biserică, mine să plâng continuu. Cum aud eu numele Hristos? Hristos? Cum s-aud numele Hristos? Nici nu vrea nici să s-aud numele Hristos, Dumnezeu. Și vine Hristos lângă tine, că de-aia nu mi-e frică, că dacă mor, vine Hristos, vine încoace. Vin dragi, mă, du-te, pleacă de aici, ăsta e al meu. De ce s-a împărtășit tot timpul cu tare, al meu, tot timpul. Când auzea de numele meu, plângea, e al meu. Deci, cum să fie mie frică de moarte dacă mor la Hristos? Pe unde o să stau și ce fac aici? Slavă deșartă? Păi uite, de exemplu, ca să-ți dau un exemplu. Atâta de mult am umblat după slava deșartă și atâta de mult am înnebunit în slava deșartă. Fotbal, bani, nebunii, politică, cu tare, slavă, mândru, trufie, jignire, denorociri, bătăi. Și mai mulți oameni care mă blamau, bă, care e nebunul, cu tare, jignești, face drege cu tare. Când am renunțat la slava deșartă, a început să o urmărească slava, că așa face Hristos. Când o ignori, vine după tine. Și acum vine slava după mine. Deci eu nu mai interesează, vine după mine. Ai văzut, toată lumea mă iubește, toată lumea mă ador. Asta înseamnă slava adevărată. Când te iubesc cu oamenii din inima lor și cunosc oamenii, că ești om bun. Vezi, asta e slava. Păi atunci au căutat slava, ce dacă o caut slava, fuge de tine. Dacă renunți la ea, vine ea după tine. Așa face Dumnezeu. Zice, eu am gură de aur. Înțelegi? E, acum, de exemplu, zice puțin din psaltire, nu? Că dacă zice din psaltire, fii atent. Citesc, de exemplu, psalmul 1. Fericit bărbatul care n-a umblat în sfatul necredincioși, în calea păcătoșii, n-a stat și pe scaunul hulitor n-a șezut, ci legea Domnului, voia lui și legea lui va cugeta ziua și noaptea. Și va fi ca un pom roditor lângă izvorul apelor. Deci, bărbatul care face asta. Pom roditor care roada lui va da la vremea potrivită și frunza lui nu va cădea și toate câte va face, va spori. Eu le știu pe din afară, dar îl citesc ca să nu zică lumea, că zic de la mine.
Deci el zice așa? Mintem saltirea? Păi, dacă eu, dacă toate cât de voi face, vă spori. Prici nu fac mărului voia Domnului. Că este și blând și smerit cu Duh. Psalmul 111, care tot așa, nu-l citesc pe tot, zice, fericit bărbatul care se teme de Domnul. Înțelegi? Așa. Slavă și bogăție în casa lui și de tatea lui rămâne în veacul veacului, bă, și aici pe pământ. Mi-a făcut Dumnezeu dreptate, i-a dat în cap la, capul la procuror. Eu aveam încredere că Dumnezeu o să... În pomenire de nești că va fi dreptul de pomenire, nu se va teme. Gata, este inima lui a nădăjuit în Domnul, întărită inima lui. Nu se va teme până ce se ajunge să disprețuiască pe vrăjmașii săi. Eu am ajuns, îi disprețuiesc. Îi știu pe vrăjmași, îi disprețuiesc. Dar de așa a făcut Domnul ca eu să am în inima mea disprețuire pentru vrăjmași. Vezi cum face Domnul? Că nu mă interesează, îi disprețuiesc. Că așa a făcut. Așa. Puterea lui se va înalța într-o slavă. Într-o slavă, puterea mea, dacă sunt cu Domnul. Păi atent cum zice aici, fii atent. Fii atent ce frumos aici zice. Eu asta, vezi că lei astea, psalmul 111 și 90. Iar e frumos, dar psalmul 111 ție și pe 90, nu? Fii atent cum zice. Păcătosul va vedea și se va mânia, va scrâșni din dinți și se va topi. Păcătosul, când vede care e invidiosul. Popta păcătoșilor va pieri. Vezi cum este. Și atunci ai de ce nu fac eu ca să fie așa? Sau, de exemplu, uite 90. Nu te vei teme de frică de noapte să cioace zboară ziua, de lucru ce bântu întuneric, de mole de diavol ce bântu amiază. Că diavolul din spălatura ta 1000 și 10.000 de-a dreapta ta de tine nu se vor apropia. Adică la demoni. La asta se referă, adică în război. Războiul ăsta nevăzut. Pentru că nădojdea pe Domnul ai pus să scăpare ție, că îngerul săi va porunci pentru tine să te păzească în toate căile tale. Bă, mâine te va înălța ca nu cumva să împiedice piciorul tău peste aspidă și vesili, peste leu, peste baraur. Că spre mine anunțe Domnul și voi zboi pe el. Strigata către mine și voi auzi pe el. Cu dânsul sunt în necaz și îl voi scoate pe el și îl voi slăvi. Bă, m-a scos Domnul din necaz și m-a slăvit, bă. N-a ținut cont de procurul. Și-ți dai seama, mi-a dat femei apărător. Ai văzut cum este? Cât timp dedicați rugăciunii? Ne-ați spus cât timp petreceți la Sfânta Liturghie, că mergeți aproape zilnic. Uite cum este. Eu fac ce schimb carte. Eu acum vorbesc cu tine. Și mâna ce faci? Doamne, Sixtoase, miluiește! Doamne, Sixtoase, miluiește! Doamne, Sixtoase, miluiește! Doamne, Sixtoase, miluiește! Doamne, Sixtoase! Eu vorbesc cu tine, dar eu mă rog. Zice Sfântul Apostol Pavel, rugați-vă neîncetat. Deci trebuie să ne rugăm continuu și când dormim, până când ajungem, ca să facem rugăciunea în somn. Eu n-am ajuns încă. Odată m-am trezit cu ea. Că de ce? Bine, asta spun ce eu vreau. E greu. Dar noi nu trebuie să vim, noi trebuie să spunea, păi ce bă, ce eu sunt sfânt? A, bă, mă duc la biserică, păi ce bă, sunt sfânt? Nu, bă, nu! Noi trebuie să ne concurăm cu sfinții. Adică, bă, eu vreau să fiu mai puternic decât Sfântul Cutare. Bă, eu vreau ca Sfântul Cutare. Noi așa trebuie să concurăm, nu că, a, deci nu pot să mă duc la biserică, bă, nu mă vreau, vreau, spun unii, de exemplu, vreau și eu cu clanța, cu mâna pe clanța raiului. Greșit. Greșit și preoții, că sunt unii care zic așa, nu? Bă, vreau lângă tronul lui Hristos, lângă Hristos. Așa vreau. Pe cum să vreau puțin? Din ce e mai frumos? Din cea mai dulceață? Dumnezeu. Păi vreau mult în Dumnezeu, mă. Nu vreau puțin, mă. Așa, puțin pe clanță, mă. Eu vreau pe Hristos tot, mă. Cum să vreau eu puțin? A! Nici nu pot să primesc, nu-i de la noi. Deci nu e pentru nevoința asta, pentru ca răsplată a ceea ce facem. Este dar. Zice că Harul Dumnezeu al lui Hristos și-a împărțit după darul lui Hristos, a împărțit dar după cum a voit, zici. La Sfânta Liturghie, când zici, după cum a voit. Deci după dă cum vrea El. Deci este dar și eu vreau. Și dacă El dă, bine, dacă nu, cât vrea, dar eu vreau mult. Deci eu, rugăciune, o petrec în permanență. Înțelegi?
Sau dacă cumva stă mâna, ai văzut că toată mai vorbesc cu tine și uite, mai se oprește degetul. Dar se consideră rugăciune și asta, pentru că eu am mărturisit și e considerată rugăciune. Că eu mărturisesc acum. Dacă pot să și vorbesc mărturisire, mai pot să fac și rugăciune, e mai bine, că atunci nu mai pot să greșesc. Și mă inspiră Duhul Sfânt ce o să zic bun ție ca să audă oamenii. Și în afară de rugăciunea inimii? Rugăciunea inimii, dacă o faci, este cea mai tare dintre toate rugăciunile, că ea este simplă. Și zice, ai văzut cum acolo s-au dus în anaflageacul, au găsit trei oameni. Și ea nu știa de Hristos, de Dumnezeu nimic, dar ei spuneau, voi trei, noi trei, mântuiește-ne pe noi. Voi trei, noi trei, mântuiește-ne pe noi. Au zis vaporul, a găsit. Băi, ziceți Tatăl nostru, care i-a învățat Tatăl nostru să zică, că ei nu știau ei. Și când a plecat vaporul, băi, hai să lăsăm aici, că mai bine aici, că ce ei au uitat Tatăl nostru, ăștia trei, care erau pe insulă. Și au luat o papă după vapor. Băi, stați așa, că am uitat. Și ea când a văzut așa, zice, nu mai spune Tatăl nostru. Dacă ei mergeau pe apă, ce înseamnă? Că s-au sfinți, sunt sfinți, nu? Spuneți tot așa, voi trei, noi trei, miluiește-ne pe noi. Deci cu alte cuvinte, dacă El e sfânt, ce mai are nevoie să spună multe cuvinte ca farisei? Zi trei! Sau dacă tu nu poți să zici, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă, zi, Hristos, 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 când ai ispite sau ai probleme, Hristos, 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 Hristos poți să zici, nu? Că dar nu ești păgân. Și zici, Hristos, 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 când ai probleme, Hristos, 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 dacă poți să zici, ajută-mă, ajută-mă poți să zici, nu? Hristoase, ajută-mă, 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 Hristos, Hristos. El când aude numele Lui, se apropie imediat. Cu viteza miliarde de viteză mai mare decât viteza luminii. Așa vine El. Așa se face. Rugăciune. Rugăciune continuă. De ce? Se cuvine... Că dacă e să învățăm rugăciunea adevărată, ca să-i învăț, asta e mai mult, nici nu știu nici multă lume. Se cuvine rugăciunea când spui, Doamne Iisuse Hristoase, să tragi aerul cu răsuflarea. De ce? Pentru că noi să mulțumim cum ar veni pentru aerul care l-a întras, că e viață și viața e Hristos. Și când spunem aerul care l-a întras în piept, e Hristos. Că e Hristos, e viață. Și spunem, Doamne Iisuse Hristoase, și după aia când scoatem, miluiește-mă. E bine zice, de ce? Pentru că dacă spunem Doamne Iisuse Hristoase puțin până în gât, oprim puțin, nu băgăm atât în noi aer, în plămân, și inima înfrântă și smerită nu vor și zicem Psalmul 50. Adică se smerește inima, o sufocă puțin și se înmoaie și inima și se înmoaie și sufletul. De la grosime, cum ar veni. Adică de la păcate. Înțelegi? Și se moaie și mintea. Se moaie toate. Mintea se moaie. De ce? Nu mai primește atât de mult aer. Dacă inima nu primește mult aer, ea se smerește, se smerește și se smerește și mintea. Și atunci te îndrezi mai repede spre Hristos. Conștientizezi mai bine pe Hristos. Nu știu. Vezi că eu nu pot să vorbesc, dar îl vorbesc cu inima pe Hristos, cu respirația îl atrag pe Hristos. Zice că sunt oameni, adică prima dată se zice cu limba, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă, Doamne Hristoase, miluiește-mă. Sunt mai multe trepte. A doua treaptă se zice cu mintea. Sunt unii oameni, zice Nicodim Aghiorutu, o luam aici și pe el, care vorbește despre paza celor cinci simțuri și rugăciunea inimii și care zice el așa, sunt unii oameni care au puteri mari, puterea minții, prin excepție, și care pot zice direct cu mintea. Eu dau slavă Domnului, eu am zis o rugăciune a inimii direct cu mintea. N-am zis cu gura, am zis-o direct cu mintea. Adică am avut putere, dar, e dar asta, că nu eu. Dar, mi-a dat dar, zic, am zis de cu minte. Adică eu acum eu vorbesc cu tine și mai zic, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă. Doamne Iisuse Hristoase, adică cu asta, dar nu în mare merge, știi? Și atunci
dar după aia, după ce ajunge în minte, mi-a trecut o coborât în inimă. Aia, puțin, foarte puțin, care stau pe un pustie, că dacă nu, că dacă stai cu lumea, n-ai cum. Nu poți cu lumea. Trebuie să fugi de lume, trebuie să renunțăm la ale lumii. La tot ce înseamnă ale lumii, adică toată materia și tot ce înseamnă materie. Ca să ajungă în inimă ea rugăciunea, după aia vine rugăciunea din inimă lucrătoare, vine inima din lucră văzătoare, din inimă curată, adică merge singură. Adică ce înseamnă? Tu stai, dormi și Hristos, inima zice, Doamne, Hristos, Doamne, Hristos, adică Hristos face tot. Și când te scoli tu, tu nu mai faci, tu face Hristos. De aia eu, de exemplu, am învățat și din cărți și de la Sfinți Părinți cu care stau, că eu iubesc părinții mult, și am ajuns așa și zic, când am ajuns la o ananghie, sau un lucru care ce a face și toate. Îi zic că și așa, acum ce mai am nevoie eu? Și eu zic așa. Eu nu știu. Tu fă! Și vorbesc cu Hristos și zic, Hristoase, tu acum tu fă. Și dacă nu iese afacerea sau nu iese, înseamnă că nu era bine să iasă. Pentru că dacă Hristos n-a făcut-o, el poate să facă orice vrea el. Dacă n-a făcut-o, nu înseamnă că nu trebuie să fie. Nu trebuie să fie. Sau eu pun pe Dumnezeu. Îl pun lucrul ăsta. Ce asta? Lucrul ăsta. Îl pun în fața ta, Dumnezeule, și tu să faci. Eu îl pun în fața lui. Dacă el nu vrea să-l facă, eu pot să fac împotriva lui. Dacă el da, sau dacă vrea să mă îmbătaie la fotbal, mă pun împotriva lui. Păi el a vrut să mănânc bătaie. Păi eu ce fac? Eu împotriva lui sunt. Sau ce a vrut el? Sau suferință, sau boală. Păi ce eu mulțumesc de boală. Păi ce eu mă pun împotriva lui, că deci că el a dat o boală, el știe el de ce a dat-o. Că e bine să o dea. Păi ce mă împotriva lui mă pun? Că de aia spun că le-a fost frică de pandemie, preoți. Nu se fie ție plică, bă, tu. Păi te împătăie duminica, bă, Hristos, potirul. Ce mai te interesează pe tine, bă, de pandemie, mor? Hai murit, hai la revedere, ce zic? Peste 200 de ani, 100 de ani, 200 de ani, 30 de ani. La revedere, ce? Mai trăiesc 30 de ani și ce faci cu ea? Nu există nimic, e slavă deșartă tot. Tinerețe, frumusețe, bogăție, poft. Tot slavă deșartă, în mormânt, în coșug, putrezit. La revedere. Vezi tâlharul de pe cruce? Vezi încă o chestiune care lumea nu știe și se spune acum, din Sfânta Tradiție, care probabil se vor minuna și ei preți, că nu prea știu. Trei oameni au fost aleși, trei au fost răpiți. A fost Ilie, Enoch și al treilea care? Îți spun eu. Tâlharul de pe cruce a fost răpit. Enoch, Ilie și tâlharul de pe cruce. De ce? I-a zis, astăzi vei fi cu mine în rai. De ce n-a mai avut timp să moară și l-a luat răpit așa? Deci trei, tâlharul de pe cruce răpit, tu îți dai seama, ca pildă. Și tâlharul de pe cruce ăla care l-a apărat când era copil și când Maica Domnului, când era să-i jefuiască. Dați-ne câteva sfaturi și despre post. Măi, tată, despre post. Că postul nu este așa că de dragul de a... Ziceți, vrei să fii puternic? Postește. Vrei să... Deci postul este un fel de medicament. Dar postul nu este că el, adică fac, țin post. Postul e ca pildă. Postul e de când Adam n-a postit. Și a zis, nu mănânci de acolo, deci a dat postul e ca un fel de poruncă. Mă, nu mănânci din pom. Și a mâncat. Asta înseamnă post. Adică n-avea voie să mănânce. E pildă de la facerea omului. Hristos a postit 40 zile pe muntele Carantania, nu? Ilie a postit ca să plouă, să nu plouă nu știu câte 3 ani, 6 luni. N-a plouat. La rugămintea. După aia el s-a rugat ca să plouă. Moise a postit 40 de zile de 2 ori când a venit tablele legii, nu? Deci asta ne e pilda care ne dă Hristos prin post. Că zice, aude, zice, Dumnezeu, n-am putut să scoate ne. Ce, acești demoni spurcați ies prin post și rugăciune. Asta e un fel de poruncă care ne dă Dumnezeu, că a dat-o de la Adam. Nu mânca din pomul binele și răul, nu? E, și atunci, dar postul ăsta e înțeles greșit. De ce? Pentru că postul ăsta, noi dacă am ținut postul, l-am ținut. Am primit porunca. Și după aia noi ne-am împărtășit. Împărtășania poate să zice Sfântul Apostol Pavel, ăsta, Sfântul Ioan Gură de Aur, zice, băi, cel ce este vrednic, uite, uite, nu știți voi postul care îmi place mie, zice Domnul, rupeți lanțurile nedreptății? Vezi, uite, că Dumnezeu mi-a făcut să găsesc. Dezlegați legăturile jugului, dați drumul celor asupriți și sfărâmați jugul lor.
împaie-te pâinea ta cu cel flămând, adăpostește în casa ta pe cel sărman, pe cel gor îmbracă-l și nu te ascunde de cel de un alt neam cu tine. Cum eu ai văzut, cum fac și până Africa. Atunci lumina ta va răsări ca zorile și tămăduirea ta se va grăbi. Dreptatea ta înainte va merge și în urma ta slava lui Dumnezeu, care am spus adineaurea, da? Dar treaba este că știi, omul, de exemplu, el postește și zice, la revedere, eu am postit, uite, eu țin post. Băi, nebunule, păi tu ții post, dar tu ții postul de mâncare și toate celelalte. Păi când după aia, după ce s-a terminat postul, mănânci brânză și carne. Bă, dar alea, la alte, postul, că postul e ăla, de la gură, de la urechi, de la ochi. Păi tu ce faci? Tu faci desfrânare? Păi tu care postii? Tu deja, tu faci alea mai urâte, ci că n-ai mâncat, că nu e, de-am zis, că nu e împotriva cărnii și a sângelui, împotriva Duhului, care ne pune să facem mizele, care le facem. Nu? Asta este postul. Și zice Sfântul Ioan Gură de Aur, zice, Doamne, aici, vremea postului este inima curată. Dacă tu ai inima curată, poți să te împărtășești în fiecare zi, inima ta. Zice, întotdeauna. Zice, cel ce are inima curată, conștiința lui, dar conștiința ta e curată, în fiecare zi. Te duci, te împărtășești fiecare zi cu Hristos. Dacă nu ai, zice, Ioan Gură de Aur, niciodată. Niciodată. El nu ai prin pogorământ ne dă, că el, de fapt, el spune Sfânta Sfinților. Deci împărtășana este pentru sfinți, cum ar veni, nu pentru noi. Dar prin pogorământ și la mila Domnului ne dă voie și nouă. De ce? Nevoia voie să ne mântuim, că zice că cel ce nu mănâncă și bea trupul meu nu are loc în împărăția celui. Prima și prima cale este așa, pocăința. Adică să te pocăiești de faptele tale, pirda, lucain și cutare. A doua, eu le știu, dar ți le delicitești. A doua este tânguirea, adică plânsul păcatului. A doua cale. A treia cale este smerenia, adică să fii smerit om. Chiar dacă putare și atunci se spală păcatele, te-mi gândi o smerenie, vede că ești smerit om. Milostenia, și aici vreau să citesc, asta îmi place mie cel mai mult. De ce? Pentru ca să vadă lumea ce înseamnă milostenia. Și un pahar de apă, că îl dai, îl primești. Mare lucru este omul, dar lucru prețios este milostiv. Adică un lucru mare este omul, adică lume mare în lume mică. Dar mai mare este omul milostiv. De ce? Aripile milosteniei sunt mari, milostenia străba de văzduhul. Trece dincolo de lună, merge mai departe, de razele soarelui, se înalță în absidele cerești. Dar nici acolo nu rămâne. Deci acolo rămâne, nu rămâne. Ci lasă în urmă cerul, întrace cetele îngerilor și cortul arhanghelului și toate puterile de sus și stă lângă tronul împărătesc. Eu asta vreau. Și fii atent ce îi spune lui Corneliu, sutașul, care era milostiv. Deși avea multe păcate. Nu ce zice? Ce se întâmplă? Și îi zice lui Corneliu, ce se întâmplă, Doamne? Și îngerul i-a zis, rugăciunile tale și milostenile tale s-au suit pe pomenire înaintea lui Dumnezeu. Și a zis, deși ai multe păcate, nu te teme. I-a zis lui Corneliu, că l-a răpit. Deoarece ai părător milostenia ta, fiindcă niciuna dintre puterile celești nu se împotrivește ei. Ea cere plată, are propriul zapis care îl ține la mâinile ei. Pentru că așa zice Domnul. Iar împăratul răspundând va zice către ei, adevărat zic vouă, întrăcut ați făcut unuia din frații mei, mie mi-ați făcut. Adică dacă îmbraci pe cel gol, pe cel flămând, dacă te duci la spital, cercetezi, dacă îl primești pe cel străin, dacă de tu întemni să-l cercetezi, atunci o ai făcut la unul care ce mie mi-a făcut, dacă noi facem lui Hristos. Adică noi, că de aia zice, domnule, păi da, ai văzut că noi cercetori, eu le dau în fiecare zi, că ei vin în fiecare zi. Așa, dacă erau, se supărau, bă, toată ziua vii, dar eu care-i treaba? Zice, bă, că spun unii, a, păi nu, domnule, s-a sus de mâna, băi, s-a sus de mâna se referă la altceva. Ei vezi cum folosesc oamenii ca să nu dea și cum îi minte vrăjmașul să interpreteze într-altfel s-a sus de mâna. Nu, s-a sus de mâna înseamnă să cercetezi. Zice Sfântul Apostol Pavel, zice, și chiar și dar împărția averea mea săracilor și a de a-și da trupul meu să fie ars. Când se spune aici, dacă dragoste am, nimic nu sunt.
Aici nu zice dacă aș da. Că alta e să dai, ia mâna, 1.000.000 de euro. Alta e să împarți. Împărțit înseamnă a munci. Deci asta înseamnă a sudat. Dar ce mai zice Sfântul Ioan Gură de Aur așa? Băi, tu nu te uita la om că el e nemernic, sau că e bețiv, sau că e cutare, sau că e cutare. Pentru că tu nu dai caracterului, tu dai omului. Bă, tu îi dai omului, caracterul lui e treaba lui. Tu ai dat omului, tu primești acolo. Orică îi dai la un nenorocit, orică îi dai la un om bun, tot aia e, tot acolo primești. Nu primești mai mult sau mai puțin, că e dat lui ăla. Ai înțeles? Asta este treaba. Și despre post, de aia am vorbit despre post. Păi bă, postul trebuie să-l postești toată viața. Adică ce? Mănânci? Că nu e postul numai de la bucate. Postul de la bucate, poți să mănânci, nu contează. Dacă poți să stăpânești trupul, mănâncă. Că îți răspund eu, că nici mică n-ai treabă. Dacă poți să-l stăpânești. Dar treaba știi care e? Zice Scăraru, Ioan Scăraru. Cel ce are grijă de pântecele lui și vrea să stăpânească la desfrânare, este ca și cum a arunca ulei pe foc. Deci când mănânci toate bunătățile și ca lumea și cu tare, e ca și când arunci ulei pe foc, dai putere trupului, nu mai poți să stăpânești. N-ai cum să-l stăpânești trupul când dacă îi dai lui toate puterile. Că e ca ai bagi benzină de 100 la motor. Și n-ai cum, dai pedală, se duce. Așa se face. Deci noi nu ne interesează bucatele, care nu mai imposturi. Înțelegi? Pentru că e un fel de poruncă care a dat Dumnezeu. Păi nu ne interesează postul, în continuu postul. Adică postul care e postul sufletului. Adică să vedem drept, genele să privească drept, văd femeia, nu o studiez. O studiez, vai de capul meu. Văd femeia, mă uit drept și genele clipesc drept. Zice, uite aici zice, faza celor ce simți un Nicodim Aghiorut. Uite ce zice, câștigarea faptelor bune bucură mintea și veselește inima. Eu, de exemplu, că vezi, la mine tot timpul veselie și bucurie eu am. De ce? Veselește, ce zice, așa este. Și zice Nicodim Aghiorut. Drept ochii și deget, genele să privească drept. Te uiți după femeie, treaba ta. Nu vei rezista. De ce? Păi pentru că prorocul, care era proroc, David, marele sfânt și proroc David, care a cupt Saltiria, s-a uitat la Berșeba, a văzut-o, a căzut și în desfrânare și nu am ucidere, a musit pe bărbatul ei, ca să stea trăiască cu ea. Și atunci zice, dacă ești, zice Nicodim Aghiorutul, dar ești mai puternic decât prorocul David, uite-te la femeie. Nu te uita la femeie. Femeia, mai ales la aia frumoasă care este. Mai ales și aia ispititoare. Te uiți drept și nu o studiezi. Te duci cu mașina, trece de pietoni, femei, drept. Trece în fața ta, nu o bagi în seamă. Te-ai uitat după ea, gata. S-a născut în inimă, păcat. Studiezi, o poftești, nu e bine. Ai poftit femeia în inima ta, zice că ai făcut păcatul, ai desfrânat în inima ta. Ai poftit-o, te-ai uitat după ea, n-ai voie. Dacă vrem să facem cum zic sfinți, dacă vrem să fim sfinți, și așa dacă putem să facem așa. Și să facem așa, deci să nu facem. Sau nu ne uităm. Că spun eu, de exemplu, eu nu că nu iubesc o femeie, păi eu cum, păi eu n-ai văzut și mine care fac și cu femeie și cu tare și cum eu nevasta mea o iubesc, eu, că spun unii domnule cu tare, eu, de exemplu, dacă e să moară nevasta mea, mie să mor eu, cit, să trăiască nevasta mea pentru copiii mei. Eu iubesc nevasta mea, eu aș cunce Hristos. Eu nu iubesc femeia, da, dar eu știu așa. Capul meu e Hristos și eu sunt capul femeii mele. Și Hristos și-a dat viața pentru biserică și eu trebuie să-mi dau viața pentru femeia mea. Așa o iubesc că femeia. Dar eu cum spun, eu nu vorbesc cu femei. De ce nu vorbesc? Că nu vreau. De ce nu prea mult? Băi, eu vorbesc și cu femei. Dar dacă eu simt că femeia aia nu trebuie să vorbesc, nu mai vorbesc. Nu? Păi de ce? Și-au spune, a, păi Becali, domnule, misogin, păi eu sunt misogin eu.
Păi eu iubesc femeia mea și dau viața pentru ea ca Hristos pentru biserică. Păi iubesc mama mea, iubesc fetele mele. Eu dacă vă, eu iubesc femeile toate și dau orice fac pentru oameni. Cum le, cum sunt eu mișogin? Eu bat femeia, ăla care o lasă pe femeie și pe a doua, și pe a treia, și pe a patra, și pe a cincea. Păi ăla nu o iubește, bă, pe femeie, că ăla iubește puterea trupă, plăcerea puftului lui, că vrea una mai, cu, mai tânără și cu piele mai catifelată. Pentru iubire de sine, că mâna lui să pipăie mai piele, mai... Ai înțeles, și mai frumoasă. Ăla nu iubește femeia, eu o iubesc femeia. Că eu pe aia până la moarte. Și orice s-ar întâmpla, eu o iubesc femeia. Dar eu spun, bă, femeia ca femeie ca bărbatul. Și femeia trebuie să slujească bărbatului cum slujește biserica pe Hristos. Și spun cum este ca Dumnezeu ca bărbatului și bărbatul Dumnezeu cap femeii să slujească femeia bărbatului cum slujește lui Dumnezeu. Eu așa zic. Bărbatul pentru femeii Dumnezeu, prin analogie. Așa este, ce zice. Și dacă este așa, toate familiile alea care fac așa, nu mai bucurie și veselia în casa lor și bogăție și slavă. Femeia supusă și respectă bărbatul ei. Acolo unde bervea femeia, pun moia în sus, ia că ia mai mulți bani, ia și pe bărbatul cu tare, acolo se răstoarnă lucrurile și praful se alege. Praful se alege după aia. Și fără să zice, uite, dar de ce așa, de ce ne certăm? Ah, că nu mai se iubim, că nu mai nimeni ne despărțim. Păi ce, bă, Dumnezeu i-a făcut bărbatul și femeia ca să se iubească, să facă împreuneze? Nu, ei a făcut bărbatul și femeia ca să facă prunci. Și l-a făcut femeia, când a făcut în coasta lui, pentru bărbat. Și a făcut-o pentru bărbat, face copii cu ea. Nu că dacă nu mai ne iubim, ce înseamnă nu mai ne iubim? Cum adică nu mai iubim? Înseamnă ești nebun la cap, cum să nu mai te iubești? Din ce în ce mai mult trebuie să o iubești femeia ta. Mai mult, mai mult, mai mult, mai mult, ce trece timpul, mai mult, mai mult, mai mult. Cum omul tinde spre Dumnezeu, mai mult, mai mult, mai mult, așa că cuța femeia, mai mult o iubesc, mai mult, mai mult, mai mult, mai mult, până la moarte. O iubești femeia ta. Cum adică după ce trece timpul, de aceea iubirea? Bă, nebunule, păi prima nu trebuie să iei pentru iubire, o iei ca să ai soața ta. Că Adam Dumnezeu a zis, băi, alegeți în toate, ai zis lui Adam. Și n-a vrut să aleagă niciuna din toate vietățile. Și atunci, bine, pentru că n-ai vrut să alegi niciuna din vietăți, îți fac din coasta ta femeie, ca să-ți fie ajutoare ție. Păi și cum adică tu acum, tu ce? Nu mai vrei femeia. Păi cum să nu mai vrei? Păi mă, tot ce treci, păi ea e nefiresc. Lucru nefiresc. Bărbatul care el nu mai vrea pe femeia aia. Băi, nebunul, ești nebun la cap. Cum să nu ai femeia ta, ți-a dat Dumnezeu darul tău? Cum arunci darul Dumnezeu? Mai eu nu vreau să jinesc pe ea, dar așa fac. Băi, zice Sfântul Apostol Pavel, nu lași decât din desfrânare, ai voie să o lași atât. Și zice așa, că și din desfrânare, dacă iese, te îndrumă să o ierți. Bine, dar îndrumă să o ierți, nu că să meargă iar în continuu cu ăla. O ierți dacă ea a greșit, am greșit, nu mai fac. Și te îndrumă să o ierți. Dar zice așa, că deși măritată, se mărită ea cu altul și tu cu alta, de se poate tu să o lași pe a doua și ia pe bărbatul de-al doilea să te împaci cu ea și să o iei, e darul tău cu prima. Că aia e prima care ai fost cu ea, care te-a unit în biserică, nu că prima. Prima cu care te-a unit, adică nevasta ta este aia care ți-a dat-o Dumnezeu în unire, în sfânta taina cununie și te-a uns cu mirul. Aia ta și cu asta basta. Că e a doua, bun, Dumnezeu că știe că bărbatul nu poate să stea singur, a zis, bine mă, să mai dau voie să mai iei una. Și mai îți dă voie pe a doua. Dar se numește mila, deci că ai din milă dată. Prima e cadou. Pe ce vrei, cadou sau mila? Ce-ți place ție? Ce-ți place mă ție, cadou sau mila? Cadou, nu? Mila, vrei din milă? E, a treia e blestemul. Ai luat pe a treia, mă, tu, nebunule, să știi că e blestemul. Și asta nu vrea să supere nimeni. Spun ce spun în cărți, ca să știe lumea. Că se supără altul treaba lui. Și el, tu ce crezi că ăla nu știe, care a luat-o pe a treia, că este blestemul? Suferințele care le poartă. Vai, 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 că spunem noi că curile alea care sunt poftele alea și plăcerile alea durează cât durează ele. Dar durează o oră, două, trei, cinci. Și cu încă o altă femeie, și cu încă una alta. Și încă două ore de bani. Dar de fapt ai durere până la urmă. Că orice plăcere care naște durere, că din plăcere se vine durerea. După aia ce? Trupul cade din cauza că l-ai slăbit. Înțelegi? La bărbați mă refer.
Nu? Că femeia nu e, că femeia până la urmă vezi, dacă n-ar avea femeia, zice, nu știu în care, mi se pare că Nicodim Aghiolotu sau Ioan Scăraru, de n-ar fi fost rușinea femeii, deci vezi cum zic frumos și de femeie ceva foarte frumos, rușinea voastră salvează lumea. De n-ar fi fost rușinea femeii, zice, n-ar fi existat niciun om care să se mântuiască pe pământul ăsta. Dar a băgat Dumnezeu în femeie rușinea, adică bunul simț rușinea, ca ea să nu... Că dacă, de exemplu, femeia vine spre bărbat și face avansul și îl mângâie și îl pupă și mai vine și dezbrăcată, poate să fie ala oțel, praf îl face. Nu există care să reziste. Eu le zic pe față, că așa sunt. Ei nu le zic, le fac și le zic. Eu nu mai le fac și le zic. Că așa este. Nu există bărbat ca să... Vezi? Asta este. Deci postul de la ce? Urechi. Vezi, mie mi-a dat Dumnezeu dar. Ce mi-a dat Dumnezeu dar? Eu, de exemplu, de la miros. Să nu mai mirosi mirodenii. Care îi incită bărbatul și pe femeie, că bagă mirodenii, dar afrodisiace în toate parfumurile alea care le vezi. Sunt toate afrodisiace. Miroase femeia pe bărbat, îl dorește. Miroase bărbatul pe femeie, o dorește. Și eu dădeam parfumuri de la 5.007. Băi, când mi-am dat seama și a scris și am citit în Nicodim Aghiolotu, zice că parfumurile mirodeinile afemeiază pe bărbat și afemeiază sufletul lui. De ce? Pentru că ea, bărbatul, sufletul lui, ia pe interior ce este din exteriorul lui. Și s-a afemeiat. Bă, când mă afemeiază, m-am dus acasă, luată de pământ, ne-am aruncat. Și a zis nevastă, ce faci, bă, Gigi? Păi că dat 1.000 de euro. Da, mă afemeiază. Nu mai mă afemeiază, gata, le-am aruncat. Și după ce le-am aruncat, fii atent, mai zic, dar, că n-am tânjit după ele. Nu mai le-am suportat. Dacă miros acum un parfum de la bunul, așa mi-e zvomit, nu stau, fug. Deci mi-a dat Dumnezeu dar, pentru că am luat hotărâre clară, mi-a dat Dumnezeu dar, de acum nu le mai vei suferi. Sau muzică. Muzică? Dansam, cântam cu tare. Nu suport decât muzică îngerească. Adică muzică bisericească bizantină. Pentru că vezi cum spune. Spune așa. Cea mai frumoasă cântare a lumii, vă spuneam, o cântare foarte frumoasă în Catavasiile Florile, dar cea mai frumoasă care se cântă ea în fiecare, la fiecare liturghie, este Heruvicul. Și de ce mi-am dat seama, nu știam ce înseamnă și mi-a spus episcopul Teofan, aliașilor, eu nu știam ce, eu ziceam, noi care pe Heruvim cu taină închipuim, adică ce am că ne închipuim noi. Ea mi-a spus, nu e așa, domnule. Noi închipuim noi, suntem noi Heruvim, noi care pe Heruvim închipuim noi. Deci noi ne închipuim noi, ne suntem noi Heruvim. Care pe Heruvim cu taină închipuim și făcătoare de viață trăim. Sfântă cântare îngerească cântăm. Deci noi Heruvim, noi oamenii suntem Heruvim, ne închipuim lor și cântăm cântare îngerească Sfintei trăim. Cui? Lui Hristos, Dumnezeu și Duhului Sfânt. Noi, oamenii, ne învrednicim de asta în biserică. Dar numai în biserică se întâmplă asta. Vezi? Sau de un vot de bogăție. Iar că să parafrazez și pe Valam, ca să nu fie invidios pe Teofan. Mi-a plăcut o frază care a spus-o el... Varlam, episcopul, a zis, domne, să nu facem din bogăție un perete între noi și Dumnezeu. Să deschidem o ușă largă între noi și Dumnezeu prin bogăție. Adică să dăm. Frumoasă expresie. Vezi cum este? Atunci vrei să vorbim de milostenie? Vorbim de milostenie. Ia uite ce zice. De milostenie. Împarte bunurile tale lui Hristos. Vezi? Dăruiește măcar jumătate sau o treime. Nu zice tot. Înțelegi? Fă în viața de aici, în problemă, șterg cu tine. Deci eu îl fac pe muștor, pe Hristos. Dar eu nu că vreau un sfert sau jumătate. Că aici zice, eu am gândit și atâta, știi? Eu vreau tot. Eu tot. Eu vreau să... Eu, până nu renunț la tot, nu ai cum să primești tot. Eu vreau tot. Eu nu vreau numai cu mâna pe clanță.
Eu vreau lângă tron. Dacă vrei lângă tron, trebuie să te renunți la toate. Sunt oameni care vă judecă pentru că nu oferiți suficient în jurul dumneavoastră? Nu, sunt oameni care mă judecă că dau prea mult. Și din familie. Dom'le, păi cu tare, cu tare, că dau cu tare, cu tare. Că voi nu le știți, nu le spun. Și atunci am zis, bă, uite care-i treaba. Eu dau moștenire, că le las și pe pământ. Dar dau moștenire fetelor mele, copiilor mei, în ceruri, palate. Pentru că alea e moștenire care nu se fură și nu poate nimeni, nu reginei, nu poate să fure nimeni. Și aia e moștenirea lor. Că aia nu mai știu numai pe mine, și ele. Și eu îi spun, măi, tată, tu când vei veni acolo, glumind, îți dai seama. Tu când vei veni acolo, tu o să vii palat. Îți dă tata palat aici și îți dă tata și în ceruri palat. Adică ca să le moi inima, că văd și ele că dau acolo, acolo, poate nu știu, poate nu le convine, nu? Știi, mă, tată, îți face tata palat ție în cer. Când vei veni tata, îți face tata prințesă. Te așteaptă palatul. Ce e mai frumos, am zis? Palat, prințesă, cu ungerii, cu Hristos. Nu? Nu e mai bine așa? Și pentru ce? Nu? Și o ce zice aici? Deci, această plantă nu usucă nici moartea când vine. Deci, planta asta a milosteniei. Deci, ea nu se usucă. Ci rămâne mereu ca să lumineze mintea. Deci, milostenia, cu alte cuvinte, când o faci, ești milostiv, ea luminează mintea și când vine moartea. Deci, cu alte cuvinte, nu ți-e frică nici măcar de vămi. Și nu ți-e frică nici măcar la alea 40 de zile când moare omul, nu mai ți-e frică, că ea luminează mintea, milostenia, ea e singura care rămâne cu tine. Și la când moartea că vine. Ca să crânească nervii sufletului. Deci tu mori, dar ea hrănește nervii sufletului, milostenia. Ca să nu-i fie frică la suflet de demoni. Așa face milostenia. Și mie de ce să-mi fie mie frică să mor când mor? Să-mi fie frică? Aule, uite, aule, de ce? Păi milostenia mea că hrănește nervii sufletului. Când mor, păi ce există mai tare decât atâta? Dacă o avem mereu, milostenia, vom putea cu siguranță să-l vedem și pe Mire. Să intrăm și în cămara de nuntă. Păi, dar ce e mai tare decât atâta? Că nu minte, nu? Ioan Gură de Aur. Băi, eu când mor, milostenia să-mi hrănească nervii sufletului. Adică eu, sufletul meu, e puternic, că e hrănit de milostenie. Și nu mi-e frică de dragi. Eu zic, băi, degeaba mi-arăși tu mie, că îți arată 6 zile, îți arată rai și pomă, peste 30 de zile, îți arată toate. Uite, uite tutungii, uite curvarii, uite foții, uite bandiții, uite criminali, uite cutare. Îi arată. Și tu acum, dacă știi ce ai făcut, știi unde o să fii. Că tu știi dacă ai fost tutungiu, ai fumat, știi că acolo ajungi. Dacă ai fost scot, știi. Dacă ai fost curvar, știi că ai vezi pe curvari, nu? Dacă ai fost tâlhar, știi. Dacă îmi dai milostenia, zi, uite, bă, mi-arăta mie alea, bă. Că eu mă întreabă, milostea, încep pe mine la revedere, mi-e frică și zice că fii atent. Nici la judecată nu va veni și te va aduce din viață la moarte. Cel ce face milostenia. Pentru că ea, milostenia, ea este mai mare decât fecioria. Că fecioria singură nu poate să mântuiască. Ești fecioară, nu te mântuiești dacă nu faci fapte bune. Ești rea. Ești fecioară, dar ești rea. Nu te mântuiești. Dar fecioria, dar milostenia mântuiește și fără fecioria și cu toate păcatele le iartă toate. Și uite cum zice, când suntem judecați, milostenia se arată dintr-o dată în fața noastră și ne răpește din iad. Ia, când suntem judecați acolo, că ne arată el iadul. Vine milostenia, bă, pleacă, nu-i arătat lui ăsta iadul, mă. Ăsta e al meu, mă. Vine milostenia, acum zapis, mă, e, pac. Vine Hristos, ăsta e al meu. Nu-i arătat iadul, că n-a ce căuta asta. Că are nervii sufletului hrănit de milostenie. Ia, acoperindu-ne cu aripile ei, ea ne acoperă milostenia, când ne arată el iadul, el draci și ne arată alea, patru, ne arată iadul, milostenia vine cu aripile ei, ne acoperă, nu vezi, mă, tu astea, ca heruvimii, cei cu 6 aripi. Și nu vezi, mă, astea, lasă să-ți arate el, nebunul care e nemenic, ți arate să te sperie. Nu o te speria, că te acoperi eu și nu vezi. Și tu nu vezi, că n-ai ce să cauți tu acolo. Dumnezeu o dorește mai mult pe ea și nu jertfește și grește multe despre ea. Atât de mult o iubește. Domnul păzește pe cei
străini și pe orfani și pe văduvi va sprijini, calea păcătoșul va pieri. Dacă Dumnezeu nu s-ar milosti, toate s-ar pieri. Adică milostenia zice că dacă tu faci milostenia, zice că ea milostenia, ea te aseamănă cu Dumnezeu. Și de ce te aseamănă ea cu Dumnezeu? Păi pentru că devii milostiv ca El și ești asemănat cu Dumnezeu. Și zice milostenia este cea mai artă folositoare, uite ce zice iar. Și dar după aceea milostenia, ce mai zice milostenia? Zice că milostenia, ea este harismă, adică e dar. Adică mulți oameni fost prin milostiv, adică dau. Dar dacă ai la unii harism, cum Doamne, iartă-mă că-mi permis să zic, că în Hristos mă laud, cum zice Sfântul Apostol Pavel, la mine e harism. Adică eu dacă nu dau, de exemplu, că zice Sfântul, se întâmplă, eu ce făceam, până le-am citit aici. Nu dau. Plec mai departe. Îmi vine să plâng. Doamne, cum i-am lăsat pe oameni? Nu pot nici eu în fiecare zi ce să fac. Că mă nebunesc în fiecare și plâng. Mi se pune ca fiind dată milostenia. De ce? Pentru că n-am trecut indiferent pe lângă săraci. M-am căit și mi se pune ca și când aș fi dat. Și ia milostenia, cum ar veni, e harismă. Și ce face ea harisma? Care e harismă? Ea, harisma de milostenie, ea este mai mare decât învierea morților. Tu dacă ai putere să înviezi morți, eu sunt milostiv, am harisma milostenie, îmi doacă să dacă am harisma milostenie, că e harismă, zice că e harismă. Eu mai puternic ca tine. Și de ce? Tu înviezi mortul, dar tu când îl înviezi tu pe mort, nu îl înviezi tu. Cer de la Dumnezeu, că nu există om să învieze mort. Cer de la Dumnezeu puterea Lui. Și atunci tu îi devii dator. Tu când ai harisma învierii morților, datorul Dumnezeu devii. Eu când am harisma milosteniei, îl fac dator pe El. Deci, vezi? Eu îi fac dator și scot la vămi, pac, pac, pac. Și zice că nu poate trece milostenia cum trece împăratul prin palat. Cine îl oprește? Nu poate să-l oprească nimeni. Și atunci eu, dacă am eu, asta este. Și dacă eu am harisma asta, nu? Păi de ce să nu, dacă așa zice, de ce să nu o fac? Că ce fac eu cu ele? Ce fac? Că n-am ce să fac cu ele. Ce fac pe pământ cu ele? Că ce să... Nu folosesc. Mâine, poi mâine, intru în coșug. Și ce am făcut? Și am putrezit și la revedere le las pe pământ aici. Ei le fură unii sau putrezesc aici sau nu sunt sau nu sunt. Nu? Păi ce milostiv, ferice milostiv, că se vor milui. Ai milă? Dumnezeu va fi milă la cu tine. Nu? Milostenia? Păi e mai mare harisma milostenii. Că milostenia poți să faci. Harisma de milostenie e mai mare, zice o angură de aur, mai mare decât preoția. De ce? Tu dacă ești preot, tu aduci harul Duhului Sfânt în cerință putere de la Dumnezeu și cer puterea Harului să sfințească. Pă când eu, când fac milostenia, zic de mine, că eu știu că o am harisma mea de Dumnezeu și o simt în mine, pe-n dragoste, eu cobor Harul Duhului Sfânt atunci când fac milostenia. Se coboară El. Deci eu îl aduc până milostenie, tu îl aduci până invocare și de la Dumnezeu rogi să ți-l aduc. Ai văzut. Vreau să vă întreb cât de greu v-a fost să vă creșteți cele trei fete, având în vedere că Dumnezeu v-a dat și bogăția aceasta materială. Și se știe că copiii în familiile avute sunt uneori răsfățați. Dumnezeu știe dinainte. Eu tot timpul, chiar când eram și nu eram așa credincios, adică știam și eu așa, dar mi-a Dumnezeu parcă de în tinerețe, adică când am făcut biserica, am zis, n-am făcut, și păcătos eram, am zis, bă, prima dată fac casa Domnului, dar Dumnezeu și mă știa, că El știe dinainte. Și atunci eu le-am spuneam la fete, bă, păi nu mă interesează facultate, păi nu mă interesează biserică. Că eu spuneam tot timpul, nu știți, spuneam tot timpul, Domnule, Hristos e mai cel mai mare învățător. Nu? Ele, iubindu-mă și eu tot timpul spunând astea, sau unde merg la biserică. Și dacă mergi la biserică, te învață Hristos. Și de-aia spuneam, du-te la biserică, te învață Hristos, Maica Domnului. În fața Maicii Domnului, Maica Domnului! Cu țipăt mare și la Hristos în toată inima să vorbești cu ea. Te uzi la icoană și vorbești cu Maica Domnului și țip și urlu. Maica Domnului, acopările, Maica Domnului, îndreaptă-le, Maica Domnului. Asta este cererea mea zilnică de mă scol la 7.
fetele mele, Maica Domnului, Maica Domnului, fete, plâng și o roaie de lacrimi. Poate nu știu că se întreabă și probabil preoți, bă, ce plânge asta continuu? Plâng continuu că aud pe Hristos și plâng continuu și mă rog la Maica Domnului să apere fetele mele. Și vă spun așa, că tot am vorbit, că am zis că să mărturisim. Ce am zis? Biserică, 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 duminica, biserică, duminica, biserică, da? Și mai ce am spus? Lucruri care să învețe oamenii ceva, care îți rămân în cap. Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă, sau Hristos, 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 numai Hristos, Hristos, zic Hristos, zic Hristos, nu, altceva nu știi, rugăciune. Hristos, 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 intră Hristos în numele te apăr. Biserică, Hristos, Hristos, și mai ce este important ca să înțeleagă oamenii un lucru. Că zice, veniți la mine cei osteniți și împovărați, vă voi odihni pe voi. Cum? Du-te la biserică și acolo la biserică pune-te în fața icoanei și să știi un lucru. Asta, 5 miliarde la sută. Ochii lui spre cei drept, zice, urechea lui spre rugăciunea lor și fața lui spre cei păcătoși ca să piară de pe pământ moștenirea lor. Așa zice, așa va fi. Și atunci... du-te la biserică și acolo la biserică ce vrei tu? Copilul tău se droghează, copilul tău e bețiv, copilul tău are belele, copilul tău e bolnav. Zice că urechea lui la rugăciunea ta. Ochii tăi spre cei drept. Urechea lui spre rugăciunea ta. Du-te tu la biserică, vezi icoana și zi așa. Maica Domnului, din inima ta, vorbește cu ea. Poți să vorbești cu Maica Domnului. Bine, nu vorbești cu voce tare, că nu vorbești cu voce tare. Că eu câteodată ridic capul sus la Hristos și țip la El. Și el se uită, probabil, ce zice ăsta? Păi acum își dau seama. Bă, țip la Hristos, mă! Țip, vreau așa, țip la El. Dar vezi? Dacă n-ai credință, nu poți să țipi. Și dacă nu crezi, că face, nu poți să țipi, dar să crezi și să țipi la El și până la urmă va da și credința. Și din ce în ce te va atrage, că ți-am spus, doar El, doar noi avem bună dispoziție, El vine continuu, vine continuu, vine continuu, noi primim. Cum am întrebat, cu pandemia. Păi ce mai era Sfântul Dimitrie, s-a intrat la Sfântul Dimitrie în secolul 6 și se vindecau, se vindecau, se vindecau. Păi ce n-am avut noi în secolul 18 pandemia, când era pe vremea lui Caragea, în secolul 18. Sfântul Pantelimon, Sfântul Haralambie și se vindecau oamenii. Nu am avut noi de holeră în România. Păi nu le avem exemplu. Și acum, aoleu, virusul COVID-ul. Păi pun puțină paracetamol, puțină vitamina C, vitamina B, Nexium, gata, fac nu știu ce, s-a vindecat. Păi asta e pandemie, mă. Asta trebuie să facă oamenii. Deci, biserică, Hristos, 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 Hristos și rugăciune la Maica Domnului. Maica Domnului, Maica Domnului, ajută fata mea, Maica Domnului, ajută băiatul meu, Maica Domnului, am greșit. Maica Domnului, am greșit eu sunt vinovatul. Din cauza mea. Și Maica Domnului aude și face încet, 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 că dacă face repede, pe urmă uit de rugăciune. Dar văd, simt cum face. Educă Maica Domnului fetele. Și eu mă mândresc cu fetele mele. Pe cuvânt mă mândresc. Pentru că să spun alea ce vezi, că mai zic ei, că tala la, cam, n-ai minciuni. Fetele mele sunt fete cu minți. Că mai dau cu tare ei și mai inventează ei. Normal că mai are o pantalonă mai strânt sau cu tare sau are așa care, e moda. Fetele mele sunt cu minți. Și eu mă mândresc cu fetele mele. Că să spun de ce mă mândresc. Că nu a existat om bogat, cum sunt eu, și să aibă fete așa cu minți. Că e din cauza de bani, ce? Club, bani, cluburi, lucruri scumpe, țaca-paca, pofte, plăceri și ai și puțină cocaină. Asta face banul mult. Și puțină cocaină, că dea mai multă poftă, plăceri. Asta m-a ferit Dumnezeu și dau slavă Domnului pentru asta. Doamne, că asta mi-era cea mai mare. A ferit Dumnezeu, Maica Domnului. Vezi? Pentru credință. Și el știa că eu cum o să fiu și atunci dinainte a pregătit. Că de-aia zici cu fotbalul. Dacă e să vrea Domnul, pun înainte. Doamne, Iisuse Hristoase, pun înaintea ta fotbalul. Fă ce vrei. Dacă e să fie clubul de fotbal.
Dacă e să fie. Dacă el face, să facă. Dacă nu face, înseamnă că nu trebuie să facă. Și dacă nu o să facă, până la urmă o să renunț definitiv și gata. Pentru ce? Dacă el, Hristos, nu vrea să facă. Înseamnă că nu trebuie să facă. Nu? Și ce fac? Fac împotriva lui Hristos? Sau ce? Că pofte? Nu mai trebuie, tată. Am avut. Și ce am ales? M-am ales? Nu m-am ales, tată, cu nimic. L-am întrebat odată pe unul. Că spunea că nu știu ce. Păi unde suntem? Că se leu, da, că ta, la, că ta, ta, că ce. Unde sunt femeile alea? Mai multă boală ți aduce. Că zice că vezi că astea, dulceața asta a trupului, de fapt nici nu poate nu fi numit dulceață, zice, are opagitul. Că zice, de ce să fie numită dulceață când ea aduce după aia durere și scârbă și durere? Că aia aduce desfrânarea ale trupului. Înțelegi? Dulceața asta zice că e ca mierea pe pilă și este ca pisica care unge mierea și se face sânge pe limbă. Așa este. Și romanii zice că aveau două izeițe. A poftei, a plăcerii și a scârbei. De ce? Pentru că ele sunt soră, surori. Înțelegi? Și asta pe care o alege omul. Eu o aleg pe aia a minții și a sufletului. Pân minte. Bine, dar eu nu pot. Că nu poți. Și trebuie aia să-mi dai. Aia să-mi dai. Aia vreau, aia vreau. Cazi, mă ridic. Aia vreau. Aia vreau. Și oricum vede pe urmă, mai te lasă mai cazi. De ce te mai lasă mai să cazi? Ca să vadă că te mândrești după aia. Uite, băi, ce tare sunt. Uite, cu tare. Băi, nu ești tare. Cazi, iar, cazi, iar, cazi, iar. Te înveți minte nimica, nu poți tu. Eu te-am făcut. Nu ai tu nicio putere. Și te înveți minte și dacă vezi că te înveți, te învață minte ca să nu mai judeci pe ăla, pe ăla, pe ăla, pe ăla. Uite, bă, ce de medic, ăla, ce. Băi, nu-l judec pe ăla, că n-a ce-o vine el. Draci îl pune. Și eu judec pe draci. Și eu dau vina pe draci. Orice văd la om, eu nu-l judec pe om. Draci sunt vinovat. Și el, omul, cum să facă omul mizeriile alea? Pe ce omul e făcut el să facă alea mizeriile alea? Nu, tată. Draci îl pune să facă. Vezi? Cum este? Pentru că suntem la final de emisiune, o să vă rog să le faceți românilor o urare în perioada aceasta a sărbătorii nașterii Domnului și a sfârșitului de an. Eu nu pot să fac urări de astea care se fac de obicei. La mulți ani, bucurie, sănătate, fericire, cu tare, cu tare. Eu spun așa. Să trăim în Hristos Domnul. Domnul Hristos în inimile voastre, eu așa zic. Pentru că dacă e Hristos, toate sunt bune. Dacă nu e Hristos, nu e bună nici fericirea aia care e fericire, care nu este fericire, de pofte, de plăceri, de distracții, de muzică, de cutare, care aia nu e fericire. Și atunci eu nu pot să le refer la mulți ani, bucurie, fericire, sănătate, cutare, nu. Eu spun Hristos. Hristos în inimile voastre și atunci Hristos va face toate pentru ei. Eu așa spun. Mântuire, rai, asta spun. Pentru că de ce? Pentru că nimic pe pământ aici nu este. Nu este trecător. Nu este timp. Orice timp care îl trece nu este timp. Timpul care trece și nu rămâne, orice nu rămâne este slavă deșartă, este praf, este umbră. Ce rămâne? Ce am vorbit noi acum? Rămâne fapta bună. Și atunci ăla este timp. De ce? Pentru că ăla rămâne, pentru că îl găsesc în viața veșnică. Și dacă eu îl găsesc în viața veșnică, e timp. Dacă nu îl găsesc, a trecut și nu mai îl găsesc, înseamnă că nu este. Nu există. Că a trecut. Și ce unde e timpul ăla? Da, am eu 65 de ani. Aia timpul ăla de până la 30 de ani este timp? În toate prostiile care le făceam? Nu e timp. Ăla nu e timp. Ia vezi? Mă căiesc și zice, păcatul tău înaintea pururea. De ce? Pentru că spune, vezi, și Dumnezeu, pe cât avansezi în credință, pe cât îți dai seama, spuneam, ce zic ăștia, mă, minciuni. Acum îmi dau seama, pe cât avansezi în credință, îți dai seama cât de păcătos ești. De ce? Pentru că avansezi în credință, tânzești după Hristos, după Dumnezeu. Și avansezi în credință, Dumnezeu mai ți arată lumina lui din când în când. Și atunci îți dai tu seama cât ești de murdar. Pentru că ți arată el. Așa face Dumnezeu. Și atunci ce faci? Niciodată nu mai zici sunt credincios. Și de ce?
Păi pentru că îți dai seama că nu ești. Că credința, ce înseamnă? Credința înseamnă mă încredințez lui Dumnezeu. Adică El face toate. Iubesc ca El, mă comport ca Hristos, iubesc ca Hristos, fac ca Hristos și toate le fac cu Hristos. Asta înseamnă credință. Adică, Domne, Dumnezeu m-a făcut să mă îndumnezeiesc și m-a făcut pe mine pentru cer, să fac toate în așa fel încât să dobândesc cerul și să fiu cu El. Dar dacă eu, de exemplu, El m-a făcut pe mine, lume mare, lume mică, și eu îi dau viața mea, îi dau lui Satan, toate ce El mi le-a dat, și El mi-a dat, mie îmi dă mie, și El e frate, cum ți-am spus, și frate, și judecător, și prieten, și Dumnezeu să avea o mare împărat, și mă judecă așa, și fii atent cum judecă, mi-am să aminte de judecat. Fii atent cum judecă El, Hristos. L-a judecat. El deci îți dă posibilitatea, fii atent ce judecător. Ai văzut că judecătorul, de exemplu, îți dă sentință. Un an, doi ani de pușcărie, trei ani. Fii atent cum e judecător Hristos. El e atâta de judecător că dacă tu, de exemplu, zici, mă refer la mărturisire, adică la spovedanie, și te duci și zici, am furat, am omorât, am desfrânat, am făcut cu tare, toate relele care le-am făcut. Și îmi pare rău, domnul judecător. Ăla judecătorul meu îți dă pușcărie, nu poate să te ierte, îți dă pușcărie, că trebuie să-ți dea conform codului penal, nu? Ăsta judecător ți le iartă pe toate, cere numai să fii corect, să spui adevărul. Deci acolo vine avocatul și te apără cu legea. Aici vii tu și te aperi numai cu adevărul, cu păcatul tău te aperi. Spune, am făcut. Da, mă, da, te iert. Ai văzut ce judecător? Și fii atent aici. După ce că El te iartă toate, zice, bine mă, uite, acum îți dau și carne din carnea mea și sânge din sângele meu și că îți dau pentru treaba asta, că tu ai spus adevărul după ce că te-am iertat, bă, îți dau și frumusețile veșnice și îți dau și viață veșnică și nu mor niciodată și îți dau și ce ochiul n-a văzut, ce gura la inima omului n-a auzit și la ureche n-a auzit. Adică frumusețea raiului. Ca aia ce dacă ar vedea, dacă ai vedea puțin, noi ce că noi nici nu vedem. Noi vedem, dar nu vedem cum ar veni. Noi vedem acum, da? Noi nu vedem adevărul. De ce? Noi nu vedem ce este aici. Noi vedem lucrurile materiale. Camera aia, băiatul, acasă, cara aia, cu tare. Dar noi nu vedem aici. Frumusețile noi nu le vedem. Nici lucrurile necurate în care ne atacă, noi nu le vedem. Înțelegi? Noi vedem ce vedem cu ochii, nu? Noi trebuie să facem așa încât să vedem cu ochii sufletului. Care este mintea și care este conștiința omului. Că și conștiința omului, ai văzut, conștiința este și judecător și e martor. Când faci rău, ea e martor. Și pe omul este și judecător după ce l-ai făcut. Te judecă. Că de ce? Rău când îl face omul zgândăre, el nu-l uită niciodată, îl zgândăre în adâncul lui. Am făcut aia. Că zice, unul e fericit. Nu există oamenii bogați fericiți. Miliarde care au, aia nu sunt. Zgândăre tot timpul conștiință. Sau are întunecarea minții, sau întunecarea conștiinței. Dar nu el fericit, nu are. Ca să fii fericit, bucurie și veselie, trebuie să fii în Hristos și numai Hristos dă lumina, bucuria și veselie, atât. Și El o dă numai dacă respecti poruncile Lui și ieși cu El. Și faci ceea ce El spune. Cel ce mă iubește pe mine, îl iubește pe El Tatăl, adică Dumnezeu, și eu îl voi iubi pe el și voi merge la el și locaș vom face. Vezi cum zici? Adică ea, Sfânta Treimii, va face locaș la noi. Așa face Dumnezeu. Vă mulțumim foarte mult, domnule George Becali. Hai Domnul să vă ajute, Maica Domnului să vă ocrotească și să ne apere de tot răul care vine din văzduh în vremurile astea din întreaga lume, de la toate mizeriile lumii care vin și de la toate războaiele și toate păcatele lumii. Dar eu sunt sigur că noi vezi contind. Ce am spus, ortodoxia, nu? Ai văzut că zic, ei, caia, ne-a furat nouă cu tare. Gaze, alea. Vă poate să fure ei? Ce vor ei? Am fost la Milano, bogăție mare, pe strada aia, nu mai țin minte cum se numește, și m-am uitat la oameni, toate femei, elegante, îmbrăcate, bine, acum vreo 2 ani a fost. Și mă uitam la ei și odată m-a bufnit plânsul.
Și mi-am zis, Doamne, oamenii ăștia săraci sunt ca floarea în fața vântului. Fără Dumnezeu, fără nimic, vai de capul lor. N-aveau, ei sunt... Când la noi, la ortodoxi, ne va apăra Dumnezeu și zice, căzut au neamul în care, în groapa pe care au făcut-o, ei se laudă cu caii lor și cu căruțele lor. Noi ne lăudăm cu Domnul Dumnezeu nostru, Domn Savaot, Hristos și Duhul Sfânt, cu treimea. Ei s-au împiedicat și au căzut, iar noi ne-am ridicat și ne-am îndreptat. Bă, așa va fi. Așa cu bogățiile lor, toate miliardele, cu toate lor, gazele care le fură ei de la noi și toate bogățiile care le fură, că le-a Dumnezeu cadou nou. Băi, ei se vor împiedica și vor cădea, noi ne vom ridica și ne vom îndrepta. Așa va fi. Amin. Așa să fie. Domnul, vă mulțumim foarte mult. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim și dumneavoastră pentru că ne-ați urmărit și de această dată. Ce urare poate fi mai frumoasă decât cuvintele domnului George Becali să-L avem pe Hristos în inimile noastre. Pe curând!